Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut până multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's unfast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, this is.
Da, așteptarea a luat sfârșit. Boom, baby, suntem live. Seara de Cripto, episodul 46, sezonul 8. Văd că v-a strâns aici în număr mare, peste 1500 de persoane, chiar înainte să înceapă acest live epic în care discutăm despre politica monetară. Vine Jerome Powell pentru prima dată în 2025 să taie dobânda de referință, deoarece asta este așteptarea analiștilor, așteptarea noastră și așteptarea tuturor din piață în momentul de față ca Jerome Powell în sfârșit să ia decizia să taie dobânda. Cel mai probabil și Donald Trump urmărește undeva cu o cola light, că asta bea el de obicei, urmărește ședința să vadă dacă Jerome Powell taie pe placul lui ar fi undeva la 100-200 de puncte de bază, ceea ce Jerome Powell cel mai probabil nu va face în acest live, deoarece se mai uită și la alte lucruri decât să uită Donald Trump doar să-i crească lui investițiile sau real estate-ul sau alte lucruri în care mai investit. Jerome Powell se uite și la alte lucruri, dar după cum vă ziceam, suntem în grafic pentru o tăiere. Dacă țineți minte și o să ne uităm imediat, v-am făcut o prezentare țiplă ca de fiecare dată. Prezentările astea sunt foarte bune deoarece discutăm despre toate piețele, discutăm despre toți indicatorii economici, discutăm despre tot și toate într-un singur loc pentru a avea un singur view, pentru a vedea este topul aproape, vine recesiunea, nu vine recesiunea, ce se poate întâmpla după ce se taie dobânzile de referință, mai ales cu piețele la all-time high, după cum apreciam că se va întâmpla. Țineți minte, vă ziceam, majoritatea piețelor vor face noi maxime istorice pe durata verii, dar probabil și mai departe. Ați văzut, aurul la nou maxim istoric, S&P-ul nou maxim istoric, Nasdaq-ul nou maxim istoric, Bitcoin nou maxim istoric în august, 124 de mii, peste 124 de mii, Ethereum nou maxim istoric. Se vor opri piețele aici sau nu? Vom analiza desigur din toate punctele de vedere, să vedem ce se întâmplă, dacă mai există speranță de creștere sau se termină aici ciclul, ne facem bagajul, vine recesiunea și Jerome Powell astăzi ne dă rug pull, adică nu taie. Din punctul meu de vedere va tăia, o să vă explic imediat de ce va tăia. Țineți cont că ce am povestit data trecută în prezentarea precedentă, cam la virgulă s-a întâmplat în materie de Jerome Powell a venit la Jackson Hole, a făcut shift-ul respectiv, știți, la fel ca anul trecut când a tăiat 50 de puncte de bază. Pare că de data asta este similar, va tăia 50, va tăia 25, rămâne de văzut, dar vă ziceam că cel mai probabil piețele vor face all-time high, inclusiv ETH, și s-a întâmplat. Acum e important de văzut dacă mai putem continua, deoarece continuăm de ceva timp. Acum, mulți de pe internet fac confuzii în materie de când încep aceste tăieri de dobândă. Ele deja au început de vreun an de zile. Dacă țineți minte, în septembrie 2024, atunci a început ciclul de tăieri, deoarece mulți pe internet zic, aoleu, începe acum ciclul de tăieri. Nu, el deja a început, suntem în un an distanță de la primele tăieri de dobânzi în care Jerome Powell a dus această dobândă la 4,5 și apoi a făcut pauză. O să discutăm și istoric ce s-a întâmplat în momentul în care Fed-ul a tăiat și a făcut pauză. Sunt câteva lucruri interesante, lucruri pozitive, dar poate și ceva lucruri negative, cel puțin pe termen scurt. Vom analiza ce se întâmplă, desigur, la ora 21:00, adică în vreo 35 de minute. Vom vedea dacă Jerome Powell taie cu 25-50 sau face pauză. Puteți vota și voi, aveți sus aici pull-ul, nu uitați de like, deoarece trebuie să-l bubuim, să-l ducem sus de tot, să fim peste 3000 pe live astăzi. Nu uitați de like, dar nu uitați să dați și un share dacă mai aveți o distribuire, dacă mai aveți prieteni interesați de piețele financiare, deoarece o să trecem prin multe lucruri astăzi și poate să înțeleagă și ei într-un mod mai profesionist cum să se uite la aceste piețe financiare, să dea la o parte FOMO, adică dorința aia de a cumpăra mereu și entuziasmul, să dea la o parte frica și să se uite, să zicem așa, în mod la rece, normal, la aceste piețe financiare, deoarece mulți de pe internet știți, fie vă sperie, fie vă entuziasmează, fie. Hai să ne uităm un pic la rece, la fel cum am făcut-o și până acum, așa o să facem și astăzi pentru a vedea unde putem merge. Mai sunt șanse și pentru altcoin-uri, mai sunt șanse și pentru acțiuni, vom discuta imediat. Vă apreciez pe toți, suntem aici aproape 2000, la 2000, bam, începem prezentarea, deoarece este una destul de stufoasă. Înainte, vă ziceam data trecută că cel mai probabil Bitcoin va fi 117.000 înainte de FOMC și Ethereum peste
4600. Ethereum chiar s-a dus peste 4700, totuși n-a putut să țină nivelul ăla ca suport, nici măcar 4500-600 se luptă în zona asta. Vă ziceam, da, de Bitcoin 117.000. A atins, deci cumva ce am discutat de la live-ul precedent s-a întâmplat. Acum rămâne de văzut ce se va întâmpla la această ședință. Multă manipulare va fi, asta să fiți convinși. Dacă tranzacționați, aveți grijă la ce sizing aveți, adică cât tranzacționați, deoarece va fi o manipulare destul de mare la această ședință. De obicei este în momentul când se taie dobânda după atâta timp și toată lumea se uită la aceste lucruri și la piețele financiare și încearcă să tranzacționeze sus-jos în momentul de față. Nu v-aș și recomanda, deoarece e foarte imprevizibil. 2022 pe acest live, vă văd pe toți pe chat, uite, văd pe Petrișor, văd vă ce salutare, 500 like și nu a început încă, wow, a început, dă-i refresh, bun, n-a venit, vine la 21.30 Jerome Powell, deci mai avem ceva, iar la 21.00 vom vedea decizia pe dobânda de referință, 25.50 sau pauză. Din punctul meu de vedere sunt șanse de 25, cu toate că speranța mea ar fi să dea 50. În mod normal ar trebui să dea 50. De ce? E târziu și hai să vă explic de ce este târziu. Hai să mergem aici. E târziu și că vine ședința Fed peste noi, dar e și târziu în partea de tăiere de dobânzi, exact cum a zis Trump. Pare că pe acolo suntem momentan. Bun, aceasta este prezentarea, o prezentare destul de stufoasă și vă rog să aveți puțină răbdare prin a trece prin ea aici împreună. Dacă aveți comentarii la final, o să citesc chat-ul. Din nou, uitați-vă și voi la prezentare, treceți prin filtrul gândirii voastre, nu dețin adevărul absolut, sunt un analist care încerc din diferite perspective să mă uit la aceste piețe, indicatori și să iau, să zicem, o decizie în ce înseamnă piețele financiare mai departe și ca poziționare și ca tot. Dar îți dai seama că nimeni nu are 100% hit rate, adică nimeni nu știe 100% ce se va întâmpla, da? Bun, hai să ne uităm aici, dăm prezentare frumos, uite așa. Ședința FOMC 17 septembrie, am ajuns și în septembrie, ultima ședință Fed a fost când? A fost august, a fost pauză, deci iunie, în iulie a fost ultima ședință, deci ceva timp, au trecut niște date economice peste noi, unele mai bune, unele mai puțin bune, după cum vom vedea imediat, da? Începem cu inflația. De ce este importantă inflația? Poate sunt și oameni noi care se uită aici. Fedul se uită foarte important, foarte atent la această inflație. Targetul pentru inflație este undeva la 2%. Inflația nu este rea atâta timp când nu urcă foarte mult. În momentul când inflația urcă foarte mult, oamenii suferă. După cum ați văzut în România că inflația luna trecută a ajuns la aproape 10% și vedem asta și în supermarket, vedem asta și în prețuri peste tot, da? Și asta Fedul ei au, să zicem, ca target undeva la 2% această inflație. În momentul de față, după cum observăm aici, inflația în niciun caz nu este acolo. Inflația CPI este în urcare. Putem să vedem de la 2,7 la 2,9%. CPI Core, la care se uită un pic mai atent și imediat o să vă zic și diferențele dintre ele, e un pic în stagnare, la 3,1, totuși mai sus decât ar vrea Fedul. Acum, Jerome Powell la la ultima apariție de la simpozionul de la Jackson Hole, ne-a zis că, da, inflația, să zicem, este în urcare, dar piața muncii sau este stagnantă, iar piața muncii este în declin și asta ar putea fi mult mai nociv decât inflația în momentul de față, deoarece este pus între ciocan și nicovală. O să ajungem imediat și la partea de șomaj și la partea de locuri de muncă adăugate. Dar am zis că inflația cât de cât e ok. Așteptarea lui Jerome Powell era ca inflația să fie mai sus. De ce? Din cauza sau datorită, mai mult din cauza, aici că e negativ, a tarifelor lui Trump. Iar Jerome Powell a zis că cel mai probabil ar fi tăiat deja dobânda dacă Trump nu punea aceste tarife, care ar putea da o inflație o singură dată, da? Deci inflația din tarife, ea poate să se întâmple, dar este tranzitorie, ne-a zis asta și Jerome Powell, da? Dar nu știe neapărat impactul, de asta nu a tăiat dobânda de referință până acum și pare că este un pic prea târziu, da? Și o să ne uităm imediat de ce, da? Putem să vedem aici, dăm un mic zoom.
Să ne vedem, core CPI-ul este stagnant, da? Deci a avut o cădere aici. Interesant că în momentul când a avut o cădere și piețele financiare au corectat. Desigur, au corectat din motivul că Trump a pus acele tarife și piețele nu știau ce sunt acele tarife. Noi le-am explicat pe îndelete și le-am explicat că nu poate să le țină și piața oricum o să facă all-time high după ceea ce s-a întâmplat, da? Putem să vedem aici 3,1. CPI-ul la fel, putem să vedem aici februarie, martie, CPI-ul a scăzut chiar la 2,3% în aprilie. În timp ce Trump punea acele tarife, da, și piețele corectau, inflația era în scădere. Acum când inflația a început să urce un pic, piețele au început și ele să urce, nu? Interesant. Să știi că piețelor nu e să zici că nu le place neapărat această inflație. Nu le place când e prea sus. Asta e foarte important de menționat. Plus, piețelor le place momentul în care inflația urcă și piața muncii nu mai e atât de puternică și Jerome taie. Adică, în traducere, piețelor le place momentul când tai dobânda de referință în inflație și s-a văzut asta deoarece piețele au făcut all-time high peste all-time high peste all-time high. De ce? Păi oamenii se gândesc, nu mai țin bani în dolari, care s-a devalorizat foarte mult. Ați văzut DXY cât a picat și ziceam că o să pice. Da, a picat foarte puternic și își bagă banii în aceste piețe financiare. Unii își bagă banii și în aur. Am observat de ce aurul a urcat foarte mult, dar am o altă teorie acolo de ce aurul a urcat. Nu e neapărat că e frică de stagflație. Sunt sigur că ați mai auzit asta pe internet, stagflație. De-aia de obicei urcă, să zicem, aurul, sau că suntem în aceste conflicte. Acest conflict Ucraina-Rusia nu mai e atât de interesant. A fost interesant la început. Acum nu mai e atât de interesant pentru piețele financiare ca lumea să sperie să bage banii în aur pentru asta. Nu, este o altă teorie acolo și teoria mea cu aurul este că de îndată ce a venit Trump a vrut să facă o rezervă de Bitcoin, dar știți că are și o rezervă de aur Statele Unite, o rezervă foarte importantă de aur. Ei bine, ce se gândește Trump? Păi nu vrem noi să ne plătim datoria cu această rezervă de aur și cu această rezervă de Bitcoin și probabil a dat niște telefoane la aceste bănci care au suprimat prețul la aur ani de zile la rând, unele dintre ele au luat și foarte multe amenzi și ce să vezi, deodată nu l-au mai suprimat și au dat drumul la preț, pur și simplu, da? Deci nu l-au mai shortat și am văzut ce s-a întâmplat cu aurul. Aurul care cel mai probabil va pune un top local curând, după cum o să vedem un pic mai târziu în analiză. Da? Bun. Deci dacă ne uităm aici la zona de trueflation, asta se zice inflația adevărată la zi, ar fi undeva la 2,29, are un mic tick up, adică o urcare aici. Acum, Trump ce a zis? Scade Jerome dobânda. Dacă vine inflația și e vreo problemă, lasă că ridicăm noi dobânda la loc, ceea ce e posibil să se întâmple mai târziu, nu imediat, mai târziu. Dacă Jerome Powell pleacă în mai 2026, Trump zice, tăiem, vine Luțu. Îi zice lui Luțu, taie dobânda, să duce dobânda la 1% la 0% și vezi inflația înapoi la 9% și atunci încep din nou un ciclu de urcare și o să fie rău atunci în momentul ăla când se va întâmpla. Da? Dar nu aproximez asta până la un an distanță de acum încolo. Deci inflația cel mai probabil va reveni, dar nu imediat. Va fi o perioadă un pic de tranziție, depinde și cât se taie dobânda și cât Trump, să zicem, va tăia dobânda 2026. Da? Deci inflația un pic în urcare. Acum, diferența aici putem să o vedem dintre core și cea normală. Da, deci asta simplă conține inflation of all the goods and services, de toată inflația, și cealaltă exclude prețul volatil al mâncării, prețul volatil al petrolului și al taxelor. Se poate vedea aici diferențele dintre cele două. Fed-ul de obicei se uită mai mult la core, deoarece pare că inflația e un pic mai adevărată, și la PCE. PCE-ul care e și el destul de sus în momentul de față, inflația respectivă la care se uită Fed-ul, și după cum vă ziceam în video de ieri, nu s-a mai întâmplat de 30 de ani ca Fed-ul să taie dobânda de referință cu un PCE atât de ridicat, spre 2,9%. Deci nu s-a mai întâmplat de foarte multă vreme, de peste 30 de ani. Acum sunt și puncte bune. De obicei când se întâmplă asta, după cum vă ziceam, piețelor le place pe termen scurt median. Clar că pe termen lung nu o să le placă, dar pe termen scurt median de obicei ai all-time high peste all-time high peste all-time high, cum am văzut și până acum. Da? Bun. Hai să mergem mai departe, că mai avem multe de discutat, deci trebuie să aveți răbdare. Multe, dar e foarte important să avem un overview, să avem un view la ce se întâmplă, să trage și voi concluzii, să trag și eu concluzii după ce vedem această prezentare.
Șomajul din Statele Unite. De asta va tăia Jerome Powell și vă ziceam că aici este cheia. I-am zis și lui Donald Trump la început, dacă se uita pe aceste live-uri la începutul anului, cum putea să o rezolve. În niciun caz cu acele tarife care a venit cu ele de nicăieri. Nu neapărat de nicăieri, pentru că l-a mai pus și în mandatul precedent în 2018, de acum le-a pus și mai agresiv, da? Deci a fost și mai agresiv de data asta. E bine, aici este cheia și aici a fost întotdeauna la zona de șomaj. Șomajul din SUA pentru tăieri de dobânzi, da? Piața muncii. Știți că Fed-ul trebuie să țină sub control, are mandat dual. Deci trebuie să țină sub control inflația, care momentan e cât de cât acolo, dar nu e la targetul de 2%. Și trebuie să ai max employment, adică trebuie să ai cât mai mulți oameni angajați, adică destul de jos partea de șomaj. Ei bine, ce vedem aici la ultima raportare? Se poate vedea șomajul 4,3%, urcare de la 4,2%. Deci putem să observăm aici, da? Rata șomajului a fost stagnantă la 4,2 o perioadă, din martie până în mai. E bine, când a început un pic să scadă aici la 4,1 și a pus bottom și apoi a luat-o în sus, putem să vedem că și piețele financiare, o corelare aici, au început să urce, da? Deci de când a pus în iunie, când toată lumea a zis vara în jos sau în lateral și nu se întâmplă nimic, e bine, când a pus bottom aici și a început să urce și piețele financiare au urcat. De ce? A crescut șansa de tăiere de dobândă. Asta e destul de clar. Acum, dacă șomajul ar fost prea sus, atunci ar fi fost șanse de recesiune și ar fi fost nociv, pare că nu suntem acolo. Problema mare este aici. Problema mare nu e neapărat la rata șomajului, este aici. Se poate vedea ce s-a întâmplat. Din decembrie 323.000 de locuri de muncă adăugate, că la asta ne uităm, la non-farm payrolls, da? Din decembrie anul trecut putem să vedem o cădere destul de mare pe la 150 și 160.000 de locuri de muncă și apoi aici s-a întâmplat ceva foarte interesant. Putem să vedem acele revizuiri. Vă ziceam, nu ne putem uita real la aceste date, deoarece ele vor fi revizuite. Ei bine, uite ce revizuiri au fost aici. Aici în mai erau, cred că, adăugate multe locuri de muncă, că au fost peste 100.000. Aici la fel peste 100.000. Aici peste 100.000. Toate au fost revizuite. În total, dacă e să o luăm totalul pe 2025, 911.000 de locuri de muncă au fost revizuite, adică ele n-au existat. Înțelegeți despre ce vorbim? Deci aia de la statistică nu știu ce a făcut, că numai statistică n-a făcut, știi că era eșantionul ăla 3-5% în marja de eroare sau 1-3%, habar n-am. Păi asta nu e niciun caz 1-3%. E bine, Trump a dat-o afară pe aia, da, pare că i-a plăcut. Acum nu știm dacă el a măsluit aceste numere sau Biden a măsluit aceste numere, rămâne de văzut, dar pare că s-a jucat un pic cu aceste numere și ia uite ce vedem aici. În iunie, de la pozitiv 100.000 am ajuns la minus 13.000 de fapt. Deci n-au mai fost adăugate, ci au fost negative locurile de muncă aici. De asta a și crescut un pic șomajul. De obicei, când ai piața muncii în felul ăsta, șomajul îți urcă destul de rapid în următoarele luni, ceea ce s-a întâmplat de la 4,2 la 4,3. Putem să vedem și aici pe august, adică pe ultima raportare pe care am văzut-o împreună, am avut undeva așteptat cât? Vreo 70.000, nu? 77, 78.000 de locuri de muncă și am avut 22.000 de locuri de muncă. E destul de clar că aici s-a întâmplat ceva, iar dacă Jerome Powell ar fi știut asta, ar fi tăiat de când? Păi ar fi tăiat în iunie, ar fi tăiat în iulie, adică ar fi tăiat de la ședințele astea de aici. Astea două, dacă ar fi știut datele reale, deoarece nu vrea să fie în spate. Acum pare că e și e important de văzut ce va spune piața muncii, da? Ce va spune aici. Foarte importantă atitudinea lui despre piața muncii. Dacă zice că vine recesiunea, n-am dat naiba. Adică dacă ar tăia 0,5, cum vreau eu, dar dacă zice că vine recesiunea, am pus-o. Deci n-am vrea să zică asta, am vrea să zică că e o încetinire normală și că Fed-ul taie pentru că vede această încetinire. Dar e important și ce zice de inflație, știi? Că și asta, ok, tăiem, dar și inflația e un pic elevată, cum îi place să-i zică Jerome Powell. Bun, deci de asta taie din cauza șomajului, v-am zis, aici este cheia mereu. Bun, mai departe și de-aia am și urcat, da? De-aia am și urcat până acum, deoarece la Jackson Hole deja Jerome Powell cam știa ce se întâmplă cu aceste revizuiri și ați văzut că a zis că o să taie și de acolo am urcat, am făcut all-time high și ce s-a întâmplat până acum. Bun, hai să mergem mai departe la piețele financiare și aici este ceva foarte interesant de văzut, da? Hai să ne uităm la Bitcoin prima dată. Hai să vedem titlul. Uite, titlul. Bitcoin, ETH, S&P, Nasdaq, aur, all-time high, adică în maxime istorice. Dolarul continuă corecția, ceea ce asta ne place, da?
Putem să vedem aici. Bun, hai să ne uităm la Bitcoin. BTC nou maxim istoric. Ne așteptam, adică toată lumea cea în lateral. All-time high. În august 124.000. Acum în lateral spre sau în zona de sell, adică vânzare și distribuire, da? Distribuție a supply-ului de aici. Acum, eu deja am vândut 50% din poziția de Bitcoin pe care am luat-o pe la 20.000 în preț mediu. Am văzut 50%, mai am. Deci am vândut toată ce a urcat peste 1.618, am vândut chiar peste 120.000 ceva Bitcoin, da? Dar mai am. Acum, dacă ne uităm un pic aici, putem să vedem 1618 pe Fibonacci, ți l-a atins și asta e foarte important, țineți minte nivelul ăsta pentru ce vom vedea la celelalte piețe financiare, vă ziceam, Bitcoin va atinge, era mai țineți minte, da? Bursa americană deja atinsese, zic, băi, n-are cum să n-atingă Bitcoin, a atins 1618, uite la aici, da? A atins undeva la 100 și ceva de mii și am zis, foarte probabil să meargă mai sus. Acum, se poate vedea că mai avem niște zone aici și sunt foarte probabile de atins. Cred că vom merge mai sus, iar aurul ne-a arătat, să zicem, direcția tuturor piețelor în perioada viitoare, în 3-6 luni de acum încolo, da? Am putea ajunge la 150.000 Bitcoin. Acum nu știm neapărat dacă se face la 200.000 sau va face 140.000 sau 135.000, rămâne de văzut, dar eu zic că mai are una. Eu zic că mai are una, dar clar că ești spre o regiune de vânzare, în niciun caz de cumpărare în ceea ce privește ciclul de Bitcoin în momentul de față. Bun. Deci Bitcoin arată așa. Hai să vedem aici Ethereum. De fapt nu, hai să mergem la S&P 500, lăsăm Ethereum la final, o să vedeți de ce. S&P 500, da? Uite, 1618 l-a atins aici înaintea Bitcoin, se poate vedea. Și apoi a urcat similar ca Bitcoin, a făcut o corecție și acum merge spre 2618. Din nou ești într-o zonă de sell, adică și la acțiune am început să vând ușor, deoarece ești într-o zonă superioară, o zonă extinsă a acestui bull market, da? Dar eu zic că și asta mai are una, având în vedere că se taie dobânzile cu piețele la all-time high. De obicei mergi mai sus, da? Și putem să vedem aici 6900 până în 8200. Nu știu dacă atinge 8000, dar 7000 eu zic că atinge S&P-ul, da? Până la final de ciclu. Vedem, eu zic până în vara viitoare putem vedea, zic eu, acești 7000 pentru S&P aici, da? Și e foarte probabil aici să vrei să vinzi, deoarece nu merg toate în sus la infinit, plus ești destul de departe în acest ciclu financiar, da? Bun, hai să ne uităm și la Nasdaq. Aceeași poveste, 1618 a atins, s-a dus peste, ia uite-l, bam, s-a dus peste 1618 și acum vine la 2618, care ar fi 26.000, eu zic că atinge 26.000, momentan e 24.161, poate să atingă și chiar 30.000 în acest ciclu, dar din nou aici dacă aveți acțiuni de-astea de tech, nu? Din Nasdaq 100, aici, din punctul meu de vedere, este de vândut. Inclusiv de aici, inclusiv de la 1618 eu am început să vând câteva care au avut profitabilitate din zona asta, deci n-aștept neapărat zona asta, ușor încep să fac exit în ceea ce privesc și acțiunile, da, de aici. Bun, hai să mergem mai departe. Indicele dolarului, foarte bine, vă ziceam că va pune topul aici undeva la 109-110, l-a pus în mandatul lui Trump, vrea un dolar slab și o să continue cel mai probabil să fie slab și asta se va corela foarte bine cu blow of top-ul pe piețe, deoarece încă n-ai atins suportul macro. Suportul macro este undeva sub 90, un pic sub 90, da? Odată ce vezi DXY un pic sub 90, ding, probleme, da? Odată ce vezi că Nasdaq atinge, nu știu, 25, 26 de mii sau poate chiar 30 de mii, ding, probleme. Odată ce vezi că se îndreaptă S&P-ul spre 7000, probleme. Odată ce vezi că Bitcoin se duce la 130-150 de mii, din nou o să fie un FOMO foarte mare FOMO, ok? În direcția aia, dar tu o să știi atunci că cel mai probabil suntem pe final, da? Bun. Mergem mai departe. Și uite, ziceam aici, NDQ este 100, all-time high. Cum ne așteptam? Vă ziceam, urmează all-time high. La fel, urmează all-time high. Și ziceam și la S&P exact cum ne așteptam, în zona de sell all-time high. Bun, hai să mergem mai departe aici și mergem la aur. Uite aur, da? Deci țineți cont, uite unde e 1618 aici. Se poate observa unde este aurul. Aurul este deja în zona de 2618, 3618. Adică dacă ar fi ceva ce aș vinde și aș avea în momentul de față, ar fi aur. Ar fi aur, adică aurul mi se pare destul de simplist în momentul de față de vândut în zona asta de aici, cel puțin pentru mine nu e sfat financiar, n-am aur pentru că am alte lucruri, ca să ai aur să zicem trebuie să ai destul de mulți bani, adică de la sute de milioane în sus ca să se simtă să zicem ce pui în aur, așa n-are rost din punctul meu de vedere, mai bine pui în alte piețe financiare, dar dacă te uiți aici cumva aurul a fost înaintea tuturor piețelor financiare, a atins 1618, s-a dus peste 1618 și a urmat apoi și S&P-ul, apoi după S&P a urmat și Bitcoin și ce să vezi, după Bitcoin a urmat și
Desigur, ETH, așa merg piețele, lăguite, așa merge lichiditatea, ok? Lăguite. Ne putem uita aici, singurul care n-a atins 1618 momentan și o zic că îl va atinge și ciclul ăsta nu se va termina până când domnișoara nu va atinge și a 1618, care se poziționează undeva la $7.372. Aici, da, putem să vedem că și ea este lăguită și e destul de lăguită momentan. Asta nu înseamnă că am terminat ciclul economic. În ultima parte a ciclului economic, toată lumea zice vindeți tot și lucrurile merg mai sus. De ce? Să te prindă. Să te prindă mai sus. Tu fiind afară din piață, te prinde mai sus și vezi Ethereum pe la 7300, îl vinzi pe la 4000. 4000 și ceva. Și pe urmă zice, aoleu, stai că se duce la 15000 și apoi te prinde în zona asta de aici și de-abia apoi se termine. Dar în ultima parte a ciclului, lucrurile de obicei, Ethereum performează și lucrurile și mai speculative performează. Acum, nu este un 100%. Poate să termine ciclul aici, se poate termina, desigur, dar probabilitatea în continuare, după cum am vorbit și data trecută, este pentru tauri aici, ok? Mai devreme sau mai târziu. Indiferent ce va face Jerome Powell astăzi, din punctul meu de vedere, vom merge mai sus, ok? Deoarece mai sunt încă ceva urși de împins. Mai sunt niște ceva urși de împins. Văceam asta și data trecută, când toată lumea zicea, gata, s-a terminat, pică, face drege. Văceam, nu, mai sunt niște urși de împins și niște lichiditate pe margine care încă n-a fost prinsă. Urmează, ok? Urmează. Ne putem uita aici 7372 pentru ETH, probabil va atinge și aici din nou semne de întrebare despre viață. De fapt despre investițiile în piețele financiare, ok? Deci și Ethereum atinge aici. E singura momentan care n-a atins 1618 din astea pe care le-am pus aici. Desigur mai sunt și alte, sigur care n-au atins, dar astea mai. ETH BTC din nou arată bine aici și asta ți arată povestea macro că ești de fapt în ultima zecime, să zicem, din acest bull market, deoarece aceasta a pus bottom și ar vrea să vină spre 007. Odată ce se întâmplă asta, cel mai probabil din nou e destul de clar că e spre un final de ciclu macroeconomic, da? Bun. Și apoi poți să te gândești la recesiuni, la trend descendent, la lucruri care se pot întâmpla în economie și multe alte lucruri, da? Bun. Deci ne place overview-ul ăsta, un overview interesant. Poți să vezi care asset-uri au ajuns sau sunt spre o nouă zonă de sell, poți să vezi cele care n-au ajuns și cum te-ai putea, să zicem, poziționat. Dacă te uiți la DXY aici, un pic pe corecție. Dar cam toate merg după aur. Acum aurul trebuie să înțelegeți ceva aici. Da, el urcă, dar stați 10 ani în lateral. Imaginați-vă dacă ar fi stat Ethereum 10 ani în lateral. Păi, cred că jumate, 90% nici nu mai erau aici. Deci aurul din 2010 n-a mai făcut nimic până în 2020. Adică se poate observa aici destul de clar. Dar aici a făcut all-time high. După ce a făcut alt all-time high, ce a mai zis? Mai stau 2 ani în lateral și de-abia apoi a făcut asta. Deci e de durat aici, plus teoria mea, că SUA vrea să-și plătească datoria, exact cum ziceau ăia din Rusia. Dom'le, că face cu USDC-ul să-și plătească datoria cu cripto. Nu, de fapt acumulează foarte mult aur și au și mult Bitcoin și apoi dau drumul la prețuri, ca să ajungă prețurile alea destul de sus, ca să poată să aibă o șansă să plătească alea 36 de trilioane în datorie. Da? Deci nu este random faptul că aurul crește, nu e neapărat dintr-o frică atât de mare de recesiune, poți să te gândești și la asta, nu că ai investitori, dar eu nu cred că e asta neapărat momentan aici, dar uite, așa arată aur. Bun, hai să mergem mai departe că mai avem un pic, aproximativ 10 minute. La ce trebuie să fim atenți, foarte important, la ce vor mișca piețele astăzi, da? Câteva lucruri la care trebuie să fim atenți. Proiecțiile economice, foarte importante, vom trece prin ele. La asta va mișca piața, nu că de 25 sau 50, în niciun caz, ok? Va mișca la proiecțiile economice. Atitudinea lui Jerome Powell despre inflație. E foarte important să ne spună dacă inflația aia din tarife este tranzitorie. Prețul petrolului, care aduce inflație, e un pic în urcare, dar nimic fenomenal. Anunțul pe încetare de QT, aici vor mișca altcoin-urile. Deci dacă vreți să vă uitați la ce vor mișca altcoin-urile, dacă încetează QT, deja e un pic târziu un ciclu pentru a înceta QT, zicea Fedu că oprește în vară, ceea ce nu s-a întâmplat, cel puțin momentan. Na, vara poți zici că nu s-a terminat, dar nu mai are mult. Deci asta ar aduce un plus foarte mare pentru altcoin-uri care ieri s-au ținut destul de bine în detrimentul ETH, interesant. Randamentul obligațiunilor și TLT-ul, ne uităm, Grumporub Yen, imediat ne uităm la ele, deoarece și asta ne arată unde suntem în ciclu economic. E destul de simplu dacă te uiți la macro și la toată povestea macro. Și dacă sunt voturi împotrivă în comitetul lui Jerome Powell, vor fi cel mai probabil 3. Acum rămâne de văzut dacă vor fi 3 sau 2, eu zic că vor fi 3. Dacă va da 25 de puncte de bază, ea 3 vor vrea 50. Și atunci vom vedea. Bun, hai să ne uităm mai departe. Proiecțiile economice, că mai avem 10 minute. Foarte important aici în proiecțiile economice. Acest Federal Fund Rate, da? Deci proiecțiile economice ne arată Fed-ul odată la 3 luni. Vine cu aceste proiecții economice să ne arate ce se va întâmpla peste 3 luni. Ce cred ei că se
se va întâmpla peste 3 luni. E foarte important asta deoarece e până la final de an, da? Nu mai mai ai câteva luni și gata, să termină anul. Dacă vă vine să credeți. Federal Funds Rate aici e foarte important, data trecută putem să vedem în proiecțiile din, cât au fost, în iulie, nu? Iunie sau iulie, cred că iulie, august, septembrie, de fapt iulie, august, septembrie, da, cred că din iunie. Putem să vedem aici, au fost cât? Ia, stai așa să vedem, da, iunie, se poate vedea aici, iunie, da? Au fost 3,9, e foarte important să vedem sub 3,9, de ce? Asta ar însemna că mai taie de 2 ori, piața așteaptă încă 2 tăieri, dacă Jerome Powell nu va da asta, va fi criminal pentru piețe, ok? Deci dacă nu va mai arăta 2 tăieri, aici e problema, dacă nu va mai arăta 2 tăieri, va pica piața, va pica și o să o vedem în 9 minute, deoarece proiecțiile economice vin în 9 minute, da? Bun, deci e foarte importantă asta, prima, la asta te uiți, da? Și la asta o să ne uităm, 3,9, dacă nu vedem aici 3,7, 6, 5, e foarte nociv, ok? Da? Cred că o să vedem. Bun, acum, Core PCU rămâne de văzut, 3,1 dacă rămâne la același nivel, montane pe la 2,9, altceva nu s-a schimbat aici, doar asta, singurul lucru care s-a schimbat e la unemployment rate, care totuși e la 4,5 aici. În rest nu s-a schimbat nimic, așa asta e o întrebare. Bă, nu s-a schimbat nimic, aveai proiecție la 4,5, acum e 4,3. PCU la 3 e 2,9, ok? Change in real GDP în continuare rămâi la același nivel. Adică nu s-a schimbat mare lucru în afară de piața muncii, atâta tot, da? Deci ne uităm la asta. Mai e și asta, după cum vă ziceam, până la final de an, probabilitatea e să mai încă 2 tăieri în afară de asta. Deci 25-25 până la final de an. Se poate vedea aici 67,5%. 350, 375, asta vrea piața, dacă nu-i dai asta, va pica. Dacă nu-i dai asta, va pica, ok? Deci dacă nu-i dai asta, va pica. Aici se joacă, ok? Bun, mai departe, că mai avem câteva lucruri aici. Am grafici. Hai să ne uităm la câteva grafici. Foarte important aici, această inversiune între randamentul obligațiunii de 10 și randamentul obligațiunii de 2. Știți foarte bine că istoric, de cele mai multe ori, când ai acest randament care se inversează, adică iei mai mulți bani, dacă îți blochezi banii pe 2 ani decât pe 10, adică ceva e nasol, ok? Ceva se întâmplă negativ în economie și putem să observăm că din iunie 2022 suntem inversați și apoi te-ai deinversat aici în septembrie 2024, acum un an, și asta e foarte important de menționat. De obicei când deinversezi, atunci vin problemele economice, dar mai e aici o parte, până când urcă peste 1,06 la nivel de 10,2, nu prea ai recesiuni de obicei. Putem să vedem că am avut un mic semnal aici, se poate vedea, am avut un mic semnal de recesiune, mai ales cu tarifele lui Trump, evitat momentan. Acum rămâne de văzut ce se întâmplă, dar din nou îți arată povestea. Povestea e că ești departe în ciclul economic, da? Îți arată povestea. Porumbul îți arată povestea, e foarte aproape de un bottom. De obicei când ăsta e aproape de bottom, ai lucruri negative care se întâmplă. Se poate vedea aici 2020 ce raliu a avut în zona de recesiune, ok? Deci foarte aproape de bottom, dar nu ești acolo. Ai mai avea ceva loc. Petrolul ăsta duce inflația, momentan stă bine. De fapt nu e petrolul. Unde era petrolul? Asta e petrolul. De obicei ăsta duce inflația atâta timp cât stă sub 76 ok. Teoria mea ar fi ca Trump să-l forțeze pe Putin să oprească războiul cu petrolul sub 50, da? Vedem dacă reușește. US2-ul în zona asta de corecție, din nou red flag, dacă asta corectează, TLT-ul urcă și atunci sunt probleme pe piețele financiare. US10 același lucru, de obicei când dobânzile se taie, astea corectează, ok? Mai ales când se taie de prea multe ori și mai ales când se taie în recesiune. Momentan încă rezistă pentru că nu știi dacă tai în recesiune sau nu. Bun, mai avem aproximativ 5 minute, mai avem mai multe grafice aici, v-am zis că este destul de lung, dar trebuie să avem o idee. TLT-ul, din nou și ăsta formează bottom. Ai mai putea avea, nu știu, 6 luni, 9 luni, hai 12 luni maxim, pentru până când ăsta va forma bottom-ul și în sfârșit se va face un 109. De obicei, în recesiuni, dacă tu crezi că vine recesiune, aici îți parchezi banii, în TLT, iei și yield, iei și urcare, cel mai probabil în zona de recesiune, da? Caută. Grâu. Potențial subsol pentru grâu, același lucru, e foarte aproape, dar pare că mai are o corecție, da? JPY USD, la fel, ăsta când urcă destul de agresiv, ești în zona de recesiune de obicei peste 0,08, încă nu ești acolo, ești în zonă, dar nu ești acolo, ok? Potențial subsol și pentru porumb e destul de clar, dar de obicei când toate graficele arată așa, de obicei mergi mai sus măcar o dată pentru a prinde niște oameni blocați în zonele superioare. Bun, cam atât, mergem mai departe, mai avem una, pentru că mai avem 5 minute, la ce mă aștept? Rata dobânzii
comenzi SUA așteptat tăiere 25 de puncte de bază în probabilitate de 93,8% după cum vedem aici, dar probabilitatea este de 100%. Dacă Jerome Powell va da orice altceva, piețele vor reacționa foarte rău. Foarte rău. În afară de 50 de puncte de bază, eu zic că va reacționa bine și la 50 piața dacă Jerome Powell explică. Imediat vă arăt, da? Deci 93, dar probabilitatea de fapt e de 100%. E de 100% deoarece mai avem și o probabilitate de 6,2 de tăiere de 50 de puncte de bază. Eu zic că nici aia nu e rea, ok? Nici asta nu e rea. Bun, mai departe, încă se vede, zic eu. Bun, mergem mai departe, ce mai avem aici? Deci asta e probabil, dar ce mă aștept? Mă aștept la tăiere de 0,25, cu toate că eu vreau 0,5 ar face pump pe piață. 0,25 probabil neutru, dar depinde de atitudine. Tăieri până la final de an, QT, depinde ce zice, părerea mea, dump la 21, deoarece până acum a fost buy the rumor, taie dobânda, sell the news, pump când vorbește Jerome Powell, dar depinde și de proiecțiile economice, e foarte important. După, că asta e interesant, mă aștept la toate piețele să facă all-time high. După, nu știu, 2 săptămâni, 3, o lună, habar n-am. Mă aștept ca toate piețele să facă din nou all-time high, ok? Bun. Acum, știți bine timeline-ul de aici, da? Se poate observa, concluzie, asta era de data trecută. Azi nu va da indicii de tăiere, n-a dat data trecută, probabil va face asta la Jackson Hole, bifat, ia uite-l. Asta poate duce la piețele să meargă în lateral până pe 15 august. Uitați-vă la celălalt video de la FOMC pe care l-am avut și în sus spre final de august până pe 17 septembrie ETH all-time high sau 4500 plus. Ia uite, a venit. Și asta era timeline-ul. 30 iulie dobânda 4,5, august pauză, nu avem FOMC, 20 august FOMC minutes. Posibil să vedem pe cei doi Fed și Bauman care au votat împotrivă schimbare și au votat. Avem simpozionul de la Jackson Hole 21-23 august, unde Jerome o să fie prezent și de obicei dă indicii de schimbare de direcția politicii monetare. A făcut-o din nou. 17 septembrie este ședința Fed, ne aflăm aici. Mai e o chestie interesantă, 3 minute. Cele mai apropiate analogii istorice, da? Adică mulți fac confuzia că acum încep tăierile de dobânzi. Nu, i-am dat lui ChatGPT, i-am zis, fii atent că au început deja tăierile de dobânzi de anul trecut, a tăiat Jerome, de anul trecut, suntem la un an distanță, piețele sunt la all-time high. Ce se întâmplă de obicei? Și putem să vedem aici că cel mai plauzibil scenariu să fim undeva 1995-96 sau 1998, ambele scenarii bune. Ce a urmat după știm foarte bine, lucruri foarte negative, recesiunea foarte mare din 2001 cu dot-com bubble-ul din 2000, e foarte posibil să vezi ceva de genul ăsta, dar la 3 luni distanță ai avut 16%, la 6 luni 25% și la 12 luni 29%. Dacă mergem un pic mai jos aici, da, concluzie, da, se poate observa, în average la 3 luni ai 4% până la 9, în 6 luni ai 10% până la 16, în 12 luni 14% până la 20 cu corecții tipice de 50% pe parcurs. Acum nu știm dacă corecția asta vine în septembrie sau corecția asta va veni un pic mai târziu, dar de obicei în scenariul ăsta în care ne aflăm, piețele merg mai sus per probabilitate. Okay? Totuși depinde de un factor. Dacă creșterea economică se deteriorează într-o recesiune, distribuția se mută clar spre randamente mai mici sau negative, ca în 2001 sau 2007. Deci dacă nu vine recesiunea, Jerome Powell zice că nu vine recesiunea, probabil va merge mai sus. Asta este concluzia. Bun, mai avem 2 minute, da? Mai avem 2 minute. Dacă v-a plăcut această prezentare la care am lucrat ceva timp, să vedem overview și unde ne aflăm în punctul ăsta, da? Ne aflăm destul de departe în ciclu financiar pe care l-am început în 2020. De fapt l-am început din 2008, de când a picat piața atunci foarte agresiv. Suntem destul de parteneri, dar cred că mai avem un pic, după cum ne arată toți indicatorii, mai avem un minut. Un minut, ce credeți că va face? Ce credeți că va face? Aici stai așa că nu mai pot să scap de 2 secunde. 2 secunde. Nu mai pot să ies din asta. Bun, gata. Am rezolvat-o până la urmă ca să vedem ce se întâmplă acum cu Bitcoin. Suntem aici pe Bitcoin. Momentan nu face nimic. 116.000 suntem pe Bitfinex. Hai să mergem pe BTC USD rapid. BTC USD pe Coinbase că mai avem un minut. 25 de puncte cel mai probabil așteptat. Dump mă aștept la aflarea veștilor, dar ne uităm imediat. Imediat. Un minut. Toată lumea să lase pe chat 3900. Uite, dump 115.597. Acum, dă și pump și dump, nimic relevant. Hai să vedem cât a venit. Dacă mergem pe calendarul economic și să ne uităm rapid aici, dacă vrea să ne arate 4,25. Deci a tăiat în consens, da? Deci a fost în consens, după cum se poate observa aici 25 de puncte de bază. 25 de puncte de bază, iar avem aici pump dump momentan. Vă las cu piețele până când dau un mic tweet aici.
Deci niciun fel de... Ne uităm imediat la previziunile economice. Bun, imediat, lăsați pe chat. Fed a tăiat dobânda de referință, imediat referință cu 25 puncte de bază în așteptare. Urmează conferința lui Jerome Powell. Powell în 30 de minute. 30 de minute, hai pe live. Hai pe live, imediat. Momentan un Nothing Burger. Hai să ne uităm aici să vedem dacă găsim proiecțiile economice, să le analizăm în detaliu. Aici imediat vom vedea. Aici imediat vom vedea treaba. Imediat. Vedem ce zice Jerome Powell după. Imediat. Projection. Hai să vedem dacă le-a postat cineva, dacă nu stăm la Fed să vedem ce zice. Urcă un pic piața. Bun, nu le văd aici. Ia, Fed Economic Projections. Suntem pe 17 2025. Nu vedem momentan. Poate le pune cineva. Fed Economic Projection. Imediat, când le avem, le analizăm. Le analizăm imediat, când le vedem. The Fed outlining pathway for a total of... Ok, bun, pare că e în cărți, nu că va mai tăia de 2 ori. Deci pare că suntem bine, pare că suntem bine. Văzusem aici o știre cineva, dar nu văd încă fișierul de la Fed. Unde e? Unde e fișierul de la Fed? Asta ne-ar interesa, uite. Ne zice aici, dar nu vedem poza, uite. Fed Release 2025 Economic Projection, ok, inflația 3%, rate 4,4, rezervele, ok. Median growth, ok, bla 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 bla. Nu văd momentan. O să posteze cineva, că ei n-au pus pe site momentan. Bun. Phase on the pathway, da, pare că va tăia încă 25 și 25, ceea ce este bullish, imediat ne uităm. Când le vedem aici, le mai dau eu un refresh, Fed Economic Projections, dacă poate le postează și ei, că ar fi bine. Momentan nu le văd aici, le văd pe alea din iunie, atât. Fed Economic Projections, pare că da, pare că așa e din ce vedem aici. Pare că... Gata, uite-le aici. Bun, deci Federal Funds Rate, ce să vezi, 3,6. Da, bine, bullish, mi se pare bullish momentan. Acum vedem ce zice Jerome Powell, bullish din punctul meu de vedere aici, pentru că vor mai tăia de 2 ori. Deci e bine. Asta îmi confirmă că vom merge mai sus, cel mai probabil mai devreme sau mai târziu. Bitcoin a făcut asta cu niște volume destul de mari. Ce a făcut ETH aici? Nimic momentan, a avut un dump în 4419 cum ne așteptam și apoi pump înapoi în aceeași regiune. Nu, mi se par știri bune. Acum depinde ce zice Jerome Powell, dacă mai e ceva de recesiune sau nu. Hai să ne mai uităm și ce mai e aici. Deci la PCE putem să vedem același lucru. Vă ziceam, aici nu cred că vor schimba mare lucru. Uite, și n-au schimbat nimic. Băi, n-au schimbat nimic, zici că am aproximat la virgulă. Aici ce ar putea să schimbe? Pentru că tot același lucru vor zice. Acum, desigur, reporterii trebuie să-și facă treaba și să-l întrebă pe Jerome Powell, păi n-ai schimbat nimic. Unemployment rate-ul a rămas la 4,5, PCU la 3,3, Core PCU 3,1 și ăsta la fel. Adică n-ai schimbat nimic. Ai doar la change in real GDP 1,6, ceea ce e bine, da? Change in real GDP la 1,6 aici versus proiecția de iunie care la 1,4 înseamnă creștere economică. Deci, întrebarea ar fi, băi Jerome, ce s-a schimbat pentru că tu aveai astea și data trecută? De ce n-ai tăiat data trecută? Asta e o întrebare excelentă, nu te pus aici. Deoarece, vezi, nimic nu s-a schimbat. Singurul lucru
e faptul că n-au mai fost de multe locuri de muncă adăugate și aproximează că asta se va traduce desigur în zona de șomaj, în zona de șomaj pe urcare. Cel mai probabil asta va spune Jerome Powell. Dar după cum vedem aici, 2 tăieri. Bine, asta vrea piața, e bine. Probabil din punctul meu de vedere, cel mai probabil scenariu aici e mai sus, mai devreme sau mai târziu, doar ce i-ai dat pieței cam ce a vrut. Ok? Asta i-ai dat. Acum rămâne să vedem ce ne zice. Băi, sunt șanse de recesiune, deci n-a tăiat 50 de puncte, ceilalți din comitet au vrut să taie și ei tot 25 sau 50. Rămâne de văzut. Momentan a dat așteptarea pieței în momentul de față. Rămâne de văzut dacă e dovish. Dacă e dovish, piețele vor urca. Adică dacă va zice, da, relaxăm politica monetară, este timpul, nu suntem târziu. Încă am văzut acele locuri de muncă care au fost revizuite, să-l întrebe ăștia ca lumea, să-l întrebe de inflație. Ok, inflația urcă, v-a schimbat opinia, domnule Jerome Powell, că inflația nu mai este tranzitorie? Vom vedea. Deci după aceste date preliminarii, ca așa le putem numi, date preliminarii, în momentul de față, putem să vedem lucruri pozitive, deoarece acele 2 tăieri vin. Putea să fie nasol dacă nu dădea pieței acele 2 tăieri de dobândă, da? Până la final de an. Momentan, eu zic că este bine. Acum rămâne de văzut ce se va întâmpla și cu Jerome Powell. Încă piața nu prea a făcut nimic, s-a întors de unde a plecat. Îl așteaptă pe Jerome Powell aici să vadă ce se întâmplă. Manipulările vor fi, v-am zis, foarte mare aici astăzi la FOMC. Momentan n-a făcut nimic decât să jos, s-a întors de unde a plecat. Nimic. Dacă ne uităm și la Bitcoin și la alte piețe, putem să vedem și Bitcoin același lucru. Uite-l aici. Bitcoin, dacă facem o mică analiză, putem să vedem că a atins 117.000, dar are rezistență aici. Odată ce va sparge 117, avem 119, 120. Eu zic că șanse foarte bune după FOMC să vedem regiunea asta de aici. Când? O săptămână, 2, rămâne de văzut. Eu zic că și mai sus și all-time high aici pentru Bitcoin, ok? După cum v-am reliefat mai devreme. Dar momentan vedem ce volatilitate are în range-ul ăsta, un range destul de clar. Asta trecut de voceam, eram pe aici, voceam că ce mai probabil vom atinge 117.000 în FOMC, ceea ce s-a întâmplat. Iar ETH, vedem, eu zic că va merge mai sus, indiferent cum va rezolva problema asta de aici. Hai să ne uităm. Indiferent cum va rezolva asta de aici, adică fie că o va rezolva de genul ăsta, adică cu corecție aici în 4360 în regiunea asta, fie că o va rezolva cu 4156 sau și o mică scădere sub range-ul ăsta, ce nu v-am arătat în prezentare, am sărit peste ceva, dar au fost destul de multe aici, era grafice în zona asta. La ce mă așteptam, v-am zis doar din gură. Deci la ETH, stai să facem așa. Bun, la ETH volatilitatea așteptată 267-26 aici, 4388, 4374 în zona de jos, zona de sus 4581, 4619. E foarte probabil să o atingă pe asta prima, 4388, 4374 înainte să urce spre zona asta și apoi mai sus, ok? Acum depinde și de Jerome ce zice. Dacă zice lucruri bune că încetează QT-ul, e excelent, va decola, ok? Dar după FOMC, la vreo lună, asta ar trebui să fie plus minus 20-30%, adică plus minus 20-30% e ce 30%. Și hai să extrapolăm un pic aici. Deci la vreo lună distanța ar trebui să fie plus minus 20-30%. Din zona asta de aici, un plus 20% te-ar duce undeva în 5400. Un plus 30% te-ar duce undeva în 5800. Să fie destul de clar, spre asta înclin. Ok? Să fie destul de clar pentru toată lumea. Spre asta înclin. Acum, desigur, pot să și mă înșel. Da? Asta e destul de clar. S-a mai întâmplat și în trecut. Nu-s ca analiști, azi zic că nu pot să mă înșel. Un 20% te-ar duce în 3500. Un 30% te-ar duce undeva în 3100. Deci 3400, 3500, 3100 în zona de jos, ok? Înclin spre asta în următoarea lună jumate în ceea ce privește ETH, având în vedere faptul că suntem în cărți. Suntem în cărți momentan. Acum, ce se va întâmpla între timp? Dacă ăsta va veni aici și va găsi bottom-ul sau va veni aici, cum a făcut și în dățile precedente, vedem, putem să observăm aici ce a făcut, bam, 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 a venit, a făcut un fake out și apoi s-a dus. Și apoi s-a dus în nivelul ăsta. La fel a făcut și data trecută, ne putem uita aici. Da, când în range-ul ăsta, uite, a făcut același lucru. Bam, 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 lateral, op, și de-abia apoi, ok?
Rămâne de văzut aici pe termen scurt ce decizie va lua. E foarte probabil în primă fază să-l vezi aici, măcar 3, 4374, 4351 și apoi rămâne de văzut dacă va pune bottom aici și apoi vom urca. Okay? Bun, dar la macro sunt în continuare Taur, deoarece ați văzut mai devreme. ETH e singura care n-a atins regiunile respective superioare. Bun, hai să vedem cum a reacționat și DXY-ul aici și imediat ne uităm și la DXY. DXY în continuare prăpăd. Prăpăd pe DXY, se poate observa nou minim aici, sub 96.3. Deci bine, eu zic că putem vedea și 95.8 și regiunea de 94.6, putem să vedem așteptat volatilitatea, era undeva 0,96% spre 95.8. Interesant că piețele n-au urcat atât de mult, dar asta a picat în continuare și probabil va pica. Asta e un semnal bun. Asta e un semnal bun aici, că ăsta în continuare pică, deoarece va forța investitorii în piețele financiare. Momentan îi forțează în aur, ne uităm și la aur imediat să vedem ce reacție a avut. Că mai avem aici până la conferința lui Jerome Powell. Dacă ne uităm, bun, metale, aur 3701, aur a făcut all-time high, dar din nou, aurul din punctul meu de vedere v-am zis să vă uitați la acest 3720 și un pic. Eu zic că săptămâna asta șanse bune să pună top aurul aici. Săptămâna asta rămâne de văzut când, dar săptămâna asta șanse bune să pune topul, vedem dacă e 3723 sau poate să împingă chiar un pic mai sus. Dar din nou, aici nu e de să te apropii de aur. Nu e niciun caz să te apropii de aur în regiunea asta după ce a făcut asta. E ca și cum ai cumpăra, uite să vă dau un exemplu, dacă mergem pe commodities, ca și cum ai cumpăra grâu când toată lumea zicea să cumperi grâu aici. Țineți minte? Aici, în 2020, când grâul s-a dus undeva la 1300 și toată lumea zicea să cumperi. Cumpără grâu. Na, uite, cumpără grâu și s-a întâmplat după. A avut o corecție foarte, foarte mare. Grâu de cumpărat aici, în regiunile astea, nu unde e momentan, ok? În range-urile astea superioare. Hai să ne uităm și la acțiuni, să vedem ce se întâmplă pe ele. Probabil volatilitate destul de mare. Ne vedem ce zice Jerome Powell. Din punctul meu de vedere e bine. E de bine pe termen median, cel puțin. Pe lung, nu știu, rămâne de văzut pe lung, dar pe median probabil bine. A făcut și ăsta all-time high. Ia să vedem. N-a fost departe. All-time high era aici. 6623. A dat un pic înapoi. Acum așteptăm să vedem ce zice Jerry. Ajungem să zice că Jerome Powell a voltat, așteptată era undeva spre 6654. Dacă ne uităm pe weekly, aici în continuare arată bine. Așa arată weekly-ul pe S&P. În continuare arată bine. Acum, pe termen scurt, poate să aibă volatilitate, după cum ziceam. Ăsta ar putea corecta de aici, ar putea corecta până în 6500, adică ar putea corecta regiunea asta, ar putea corecta chiar până în 6400 și să fie ok pentru octombrie. Adică în continuare lucrurile arată bine la macro, pe termen scurt posibil să ai ceva volatilitate, pe median în continuare consider că vom merge mai sus, chiar dacă suntem departe în acest ciclu financiar, ok? Bun. Cumpăr cafea și ciocolată, am luat un mărunțiș și un all-time high și am ieșit. Ce bine că acum eram în pierdere. Nici altcoin season nu mai e ce a fost, s-a stricat vama. Ne uităm imediat și la un nou review pe toate piețele. Așteptăm să vedem ce zice Jerome Powell. 3952, 3700, 3900 oscilează. Aveți aici butonul de like ca să nu mai oscileze, să-l ducem sus. Să vedem ce zice Jerome Powell imediat. Cafea și ciocolată, am luat un mărunțiș. Mă aud de 2 ori. Dacă nu era suficient odată. 1.5k like-uri, aici butonul de like. Dacă vă place, nu vă oblig. Adică nu-și genul ca să vă oblig aici. Deci dacă vă place, puteți apăsa butonul de like. Aveți toate linkurile necesare în descriere. Deci aici, de la exchange-uri de top gen BingX, unde aveți peste undeva la $130 gratis dacă depozitați, mai ales pentru cei noi, și mai aveți până la 60 dacă depuneți cu cardul aici. Puteți să vedeți prin linkul ăsta. Aveți patron reducere 20%, Bybit-ul aici, la fel KYC puteți lua până la $20-30 dacă faceți cont cu KYC. Aveți și OKX-ul aici reglementat, la fel ca Bybit, cele două reglementate pe Mica. Aveți aici bonusuri până la 60.000, cadou membership puteți da, NordVPN aveți aici, XV aveți aici, toate le aveți în descriere. Hai să ne uităm un pic. Vedem ce se întâmplă la macro. Intrăm pe danielniță.ro imediat și ne uităm un pic aici. În secțiunea de dashboard, ok? Și ne uităm așa, momentan pică piața, se poate observa, pică înainte să vorbească Jerry, pică.
Bun, imediat ajungem să vedem ce zice Jerome Powell în vreo 15 minute și discutăm. Dacă ne uităm aici la total market cap, undeva la 0,37 pe corecție, ok? Volumele în momentul de față în urcare pe această corecție nu e grozav. Altcoin market cap neutru, dominanța în scădere în continuare, pare că n-are o urcare pe care toată lumea o vroia în septembrie, nici dump-ul la mare din septembrie n-a venit. Dominanța ETH astăzi destul de binișor. Bitcoin 115,9, Ethereum 4475. Probabil se va updata imediat și vom vedea că am mai corectat. XRP-ul 0,4, BNB-ul 0,05, Solana 0,79. Putem să vedem aici împărțită piața astăzi. Suntem în zona neutră pe fiere în grid. Da? Maximul a fost atins pe 23 august, minimul a fost pe 30 august. Da? Și momentan stăm în zona neutră, am atins 4 trilioane în capitalizare. S&P-ul un pic pe corecție, nu știe ce vrea aici, 0,17, Dow Jones-ul bine, Nasdaq undeva la minus 0,69, un pic mai slab, volatilitatea un pic în scădere. Astăzi iar Bitcoin pică cu 15 minute aici și fac damblaua market makerii. Treasury bonds undeva, TLT-ul 0,55, ok? Suntem în zona de grid pe acțiuni, asta ca să se noteze, se poate vedea. Inflația, după cum am zis mai devreme, în urcare, unemployment rate-ul în urcare, iar inflația core, vedem 3,10%, stagnant. NFP-ul 79.000 așteptat, 22.000, deci a picat de la 79 la 22.000, de asta taie Jerome Powell, am zis mai devreme, rata dobânzii acum a picat, va fi updatată și ea și FOMC-ul se întâmplă astăzi, volatilitate în creștere, sus, jos, să le așteptăm pe Jerome Powell. Hai să vedem la cripto. Ce se întâmplă aici pe cripto înainte să vorbească Jerome Powell. Bun, vedem ce se mai întâmplă imediat. S&P now down 0,2. Ok, a corectat un pic S&P-ul după cum am văzut mai devreme. În rest nu văd mari știri aici. Bun. Hai să vedem dacă se încarcă, dacă nu mergem mai târziu la overview și o să ne uităm așa aici. O să ne uităm în zona asta să vedem pe acțiuni. Plug Power urcă și e normal să urce astea mici. Adică astea mici ar fi normal să urce, având în vedere că se taie dobânda. Vedem ce anunță Jerome Powell. Ok, hai să ne uităm și la cripto. Iar avem probleme de server. Se mai întâmplă. Bun. Mergem aici și ne uităm la cripto. Vedem ce pică, ce urcă. Putem să vedem întâi ce pică. Dacă ne uităm Chainlink undeva la 23, stă destul de bine. Avem zona asta de aici de 19,5, destul de bună zonă în caz că corectează de suport. Ce mai avem? Bell nu ne interesează neapărat. Nu avem mari corecții în ceea ce privesc altcoin-urile față de dățile precedente în care corectau foarte puternic. Acum pare că nu mai corectează atât de mult și ne așteaptă pe Jerome Powell să ne zică dacă încetează QT-ul sau nu. Imediat BTC-ul volatil așteaptă pe Jerome Powell, în rest nu. Hai să ne uităm la dominanță un pic. Imediat ne uităm la BTC.D. Vedem dacă își revine între timp. Ne uităm la BTC.D aici undeva la 58.13 pe daily. În continuare arată bearish. Adică cumva simte că vin tăierile de dobânzi. Cumva simte. Din punctul meu de vedere probabil vom merge la 56.54 aici. Ok? 56.54 cel mai probabil. Vom corecta spre zona asta. Dar din cât dominanța rămâne sub 58.7 arată bearish din punctul meu de vedere. Arată bearish. Ok? Orice arată bearish aici. Nu cred că va mai avea un spike atât de mare, adică să treacă de 62. Nu cred. Cred că vom vedea mai devreme sau mai târziu 56.4 regiunea asta de aici. Ok? Hai să vedem și UST.DU înainte cu vreo 10 minute să vorbească Jerome Powell și imediat căutăm și să vedem ce se întâmplă. Jerome Powell, UST.DU un pic pe urcare și cumva să zicem îți intră în teoria aia că ai putea în primă fază să vezi o mică corecție. Asta veni, nu știu, spre zona asta de aici de 4.45 range-ul ăsta și de-abia apoi să-ți împingă regiunea asta de jos, undeva 3.9-3.7 range-ul ăsta să-l pici. Odată ce pică sub regiunea asta, intri în ultima parte a ciclului, se poate observa aici destul de clar, în care aici poți să vezi lucruri foarte pozitive, mai ales pentru aseturile mai de risc, gen și altcoin-uri. Deci ăsta spică sub 37. Okay. Pare că suntem acolo, pare că suntem în zona aia. Nu cred că acest ciclu se va termina fără ăsta să se ducă măcar să pice sub 37, să vină spre regiunile astea de jos de aici. Azi vedem și total 3 un pic.
Și apoi ne mai uităm și la alte altcoinuri imediat. 1.12 bate la ușă la all-time high. Bate la ușă la all-time high, a și făcut all-time high. Se poate vedea un pic aici all-time high, peste. Ok, 1.16, posibil să vedem regiunile astea superioare. Paul live nu e încă live, mai avem 10 minute. Imediat, mai avem 10 minute până intră, undeva 1.36, ok, 1.36 trilioane, cel mai probabil bate la ușă la all-time high și arată bine, după cum vă ziceam, da? Mai e o chestie care ziceam că o să se întâmple, cu toate că voi ziceați că nu o să se întâmple, total 3 împărțit la BTC, să vedem dacă îl găsim, sau BTC, nu, e total 3 împărțit la BTC, parcă așa era. Da, am zis că atinge 0.5, a atins 0.5, posibil să meargă chiar și mai sus aici. Vă ziceam că cel mai probabil nu va veni aici și va face un bounce, se poate observa, iar volumele sunt destul de bune. Probabil ăsta va merge mai sus, gen 0.56, vedem dacă prinde ceva aici. Arată bine în continuare, arată bine și BTCD-ul arată bine și total 3 împărțit la BTC. Bun, hai să mai uităm să vedem ce ZK-ul, îl vedem și pe el aici, interesant, undeva la 0.057, destul de juicy în regiunea asta de jos. Rămân la aceeași idee că ulterior va avea 0.811 și probabil chiar 15 cenți aici pentru ZK. Ce mai vedem relevant? În afară de Bitcoin și ETH pe care deja le-am analizat, BIM aici pe gaming ar putea să fie o narrativă interesantă aici în următoarea perioadă, mai ales că se listează GTA 6, nu? Când pleacă Jerome Powell în mai 2026 vine și GTA 6. Da, gaming ar putea să fie o narrativă interesantă pentru următoarele luni și BIM ar putea să fie aici interesant. Am vorbit cu niște developeri care fac un joc românesc, unul foarte interesant, imediat vă arăt, în timp ce Bitcoin ce face? Sus jos, nimic interesant, dar gaming ar putea să fie o narrativă interesantă aici. 2 secunde. Cei de la Catacomb Crawlers îmi plac, sincer, adică s-au chinuit foarte tare la jocul ăsta, îi puteți găsi aici pe Twitter și vorbeam cu câțiva de la ei din echipă despre faptul că gaming-ul ar putea reveni. Puteți să vedeți și Twitter-ul lor aici de la Catacomb Crawlers, sunt români, așa arată gameplay-ul, se poate vedea destul de mișto, adică destul de mișto aici. Și odată ce revine și gaming-ul, ai putea avea, să zicem, și o parte de hype în ceea ce privește aceste monede de gaming. Eu zic că încă nu și-au spus ultimul cuvânt, ok? Nu și-au spus ultimul cuvânt, iar BIM ar putea să fie interesant și Catacomb ar putea să fie interesant, nu doar că sunt români, dar arată bine și gameplay-ul și, să zicem, ce vor să facă în materie de tokenomics, adică în materie de tokenomics nu or să dea reward-uri numai așa că te joci, ci doar dacă tranzacționezi în ecosistem, ceea ce mi se pare destul de interesant, ok? Bun, mai avem câteva minute, aproximativ 8 minute până când îl vedem pe Jerome Powell. O să vă povestesc mai mult de Catacomb dacă mi-am amintit un pic mai târziu după ședință, după ce zice Jerome Powell aici, dar am zis să vă arăt. Puteți intra și la ei pe Twitter, cred că vor avea, să zicem, o listare pe republic.com. Republic.com, unde nu multe proiecte sunt acceptate. Știți foarte bine că poate mulți dintre voi Revolutul a fost acceptat acolo. Deci o să vă arăt mai târziu. Okay? Bun, plus că stau destul de bine, iar jocurile similare ca lor au strâns undeva la 500 de milioane, iar ei au deja vreo 200.000 de downloadări momentan cei de la Catacomb. M-am jucat și eu, adică nu să zic că nu m-am jucat și eu, am downloadat de pe store, îl găsiți în store Catacomb Crawlers, m-am jucat și eu un pic, m-am jucat și Pengu, deoarece sunt fan și la Pengu și m-am jucat, îmi place și la ei cum arată joculețul. Deci joculețele astea ar putea avea să prindă. Bun. Nabulciu, ce super joc potențial mare. Nu știu, voi v-ați uitat la cei de la Catacomb, vă place, gen, mai ales cei care sunteți gameri. Eu sunt așa doar de timp scurt, adică nu stau să mă joc. Cred că ultimul joc pe care chiar l-am jucat ca lumea a fost FIFA 2007 sau 2008. Dar când mai văd joculețe de genul ăsta, de obicei le mai testez, să zicem așa, dar de jocuri nu prea am timp. Cei care sunteți gameri, v-ați jucat Catacomb Crawlers sau nu v-ați jucat? Bun.
Bun, mai departe. Nu s-a schimbat nimic referitor la QT. The committee will continue reducing its holding of treasury securities. Nu s-a schimbat QT-ul. Ok, deci Jerome Powell nu vrea. Să ne spună de ce nu vrea atunci. Să ne spună de ce nu vrea. Să ne spună de ce nu vrea. Asta e interesant. Bun, se poate juca pe telefon, intră în store și downloadează-l de acolo. Bun. Mai departe, ce cu marketul așa volatil? Păi v-am zis că o să fie volatil pentru că e volatilitate. Bun, am participat la IDO la Catacomb, zice Bogdan Emil. Bun, mai avem 6 minute. Zi bro de Cro, please. Bro, am zis de Cro că e de vândut în momentul când a atins peste 30 de cenți, dacă mai ții minte. Bun, arată ca un joc din 2010, depinde ce tip de joc, sunt diferite categorii de jocuri, asta știe acolo la tipul ăla de joc în care nu să zicem n-ai ca un shooter, adică să ai o grafică atât de wow, ok, în zona asta e tip de joc roguelike, ok, pentru cei care se pricep. Bun. A apărut acum FC26, recomand să rămâi cu amintirile de la FIFA 2007, zice Vlad Ungureanu. Da, nu știu dacă mai pot să mai mă joc FIFA. BIM la 20 de miliarde capitalizare, am încredere în continuare în BIM, dar asta l-am și în portofoliu. Eu zic că e foarte posibil să vină un hype pe partea de gaming, cum v-am zis că probabil va veni din nou un hype pe partea de meme coin-uri și m-am poziționat în Pengu, care încă cred că nu și-a spus ultimul cuvânt. Da, apropo de Pengu, poate ne uităm și pe el, ia să ne uităm și la Pengu un pic aici. Ia să ne uităm și la Pengu, unde e? Unde este Pengu? Imediat. Bun. Da, în continuare Pengu, vezi, 0,75. Băi, alcoolele se țin foarte puternic astăzi. Foarte puternic se țin momentan. 0,037. Pengu a spart nivelul ăsta de trend descendent. E foarte important acum să recapete 0,36. Ăsta e 0,036. E foarte important pentru mai sus, ok? Pentru mai sus. 5 minute, 4 minute, da. Imediat ne pregătim pentru Jerome Powell să vedem ce zice. Și analizăm în timp real. Dar și la Pengu aici, un volum foarte interesant astăzi. Îți mă că multe au niște volume. Din nou, teoria e aceeași. Dacă Jerome Powell păstrează ideea de tăiere, vedem cine zice de QT. Să-l întrebe ăștia. Băi, Jerome, când oprești QT-ul, tat? Hai cu oprirea lui să vedem și noi o candelă aici babană pentru altcoin-uri, gen pentru dominanță, să o vedem în zona de jos. Bun. Bun, cel mai tare este că acest joc va da revenue din joc pe lângă tokeni. Exact. Asta mi se pare interesant, plus că nu dau, să zicem, din token, pentru că multe jocuri dau din token și pe urmă tokenul ăla se vinde și atunci faci selling pressure, aiurea. Și aici ne referim la Catacomb Crawlers, care are un tokenomics mai diferit față de celelalte. Bun, DIM a murit. N-a murit, a fost mort mai mereu. 4.000 de vizitatori, aici sunt și suricatele. Ziceți pe chat, zice Ionescu Mihai. Sunt absolut convins că se uită și CryptoExpo. Ce media e pe BIM? Nu știu, trebuie să mă uit să văd. Posibil să fie spre un cent sau un pic sub un cent. 008, ceva pe acolo. Bun. Sau Daniel, unde ai văzut decizia cu privire la QT? Cred că a fost, nu ne-am uitat încă să citim, să zicem ce a zis comitetul, dar ne va zice imediat Jerome Powell. Bun. Bun, unde e? Vedem ce zice și Trump, dacă zice ceva sau nu zice, imediat vedem. Imediat caut eu aici să vedem, o să caut două streamuri, în caz că unul poate nu se aude, poate nu merge, căutăm două. FOMC Live, imediat, ca să-l vedem pe Jerome Powell. Bun. Bun. Uite, am găsit-o pe asta de la Federal Reserve. Ne-a pus muzică, nu vrem cu muzică, așa. Și mai găsim una, nu știu, de la CNBC sau ceva, ca să avem două. Fed Live CNBC, ceva. Să mai avem două. Să avem două aici. Uite, se așteaptă. Se așteaptă. Dacă nu merge celălalt, îl punem pe ăsta imediat. Gen, dacă nu merge ăsta. Dacă nu merge ăsta de aici, ok? Bun, și revenim. Am băut deja șampania. A postat Cohen. Ce a zis Cohen? Ce a zis Cohen? Unde este corecția? Unde este dominanța? Bun. Acum Cohen o dă că de fapt luna viitoare va urca. Bun, imediat ne uităm să vedem. Un minut, facem așa, BTC USD îl punem pe un minut
Sau pe 5 minute. Hai pe 5 minute și luăm de aici din bară până vine Jerome. Până vine Jerome să ne zică de soartă, de viață, de soartă, de ce n-a tăiat, de ce taie, de ce nu mai taie. Imediat. Facem așa și așa. Imediat. Momentan n-a venit. Momentan nu este Jerome Powell. Momentan nu este Jerome Powell. Deci nu vă agitați, că momentan nu e. Uite acum vine. Tot cu muzică e. Lăsați-ne să ne pregătim de conferință. Tot muzică vrea. Mai bem niște apă. A întârzie Jerome Powell. Good afternoon și ne duce la 0 imediat. Good afternoon. 0. Zero. Unde ești, Jerome? Jerome, tată. Uite-l. Uite-l. Good afternoon. Ia uzi. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. While the unemployment rate remains low, it has edged up. Job gains have slowed, and downside risks to employment have risen. At the same time, inflation has risen recently and remains somewhat elevated. In support of our goals, and in light of the shift in the balance of risks, today the Federal Open Market Committee decided to lower our policy interest rate by 0.25 percentage point. We also decided to continue to reduce our securities holdings. I'll have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that growth of economic activity has moderated. GDP rose at a pace of around 1.5% in the first half of the year, down from 2.5% last year. The moderation in growth largely reflects a slowdown in consumer spending. In contrast, business investment in equipment and intangibles has picked up from last year's pace. Activity in the housing sector remains weak. In our summary of economic projections, the median participant projects GDP to rise 1.6% this year and 1.8% next year, a touch stronger than projected in June. In the labor market, the unemployment rate edged up to 4.3% in August, but remains little changed over the past year at a relatively low level. Payroll job gains have slowed significantly to a pace of just 29,000 per month over the past 3 months. A good part of this slowing likely reflects a decline in the growth of the labor force due to lower immigration and lower labor force participation. Even so, labor demand has softened, and the recent pace of job creation appears to be running below the break-even rate needed to hold the unemployment rate constant. In addition, wage growth has continued to moderate while still outpacing inflation. Overall, the marked slowing in both the supply of and demand for workers is unusual. In this less dynamic and somewhat softer labor market, the downside risks to employment appear to have risen. In our SEP, the median projection for the unemployment rate is 4.5% at the end of this year and edges down thereafter. Inflation has eased significantly from its highs in mid-2022, but remains somewhat elevated relative to our 2% longer-run goal. Estimates based on the Consumer Price Index and other data indicate that total PCE prices rose 2.7% over the 12 months ending in August, and that, excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 2.9%. These readings are higher than earlier in the year as inflation for goods has picked up. In contrast, disinflation appears to be continuing for services. Near-term measures of inflation expectations have moved up, on balance, over the course of this year on news about tariffs, as reflected in both market and survey-based measures. Beyond the next year or so, however, most measures of longer-term expectations remain consistent with our 2% inflation goal.
The median projection Inflația in e the S&P tranzitorie for din total tarife. PCE inflation is 3.0% this year and falls to 2.6% in 2026 and to 2.1% in 2027. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. At today's meeting, the committee decided to lower the target range for the federal funds rate by a quarter percentage point to 4 to 4.25%, and to continue reducing the size of our balance sheet. Changes to government policies continue to evolve, and their effects on the economy remain uncertain. E trist, mă, Higher Jerome. tariffs have begun to push up prices in some categories of goods, but their overall effects on economic activity and inflation remain to be seen. A reasonable base case is that the effects on inflation will be relatively short-lived, a one-time shift in the price level. But it is also possible that the inflationary effects could instead be more persistent, and that is a risk to be assessed and managed. Our obligation is to ensure that a one-time increase in the price level does not become an ongoing inflation problem. In the near term, risks to inflation are tilted to the upside and risks to employment to the downside, a challenging situation. When our goals are in tension like this, our framework calls for us to balance both sides of our dual mandate. With downside risks to employment having increased, the balance of risks has shifted. Accordingly, we judged it appropriate at this meeting to take another step toward a more neutral policy stance. With today's decision, we remain well positioned to respond in a timely way to potential economic developments. We will continue to determine the appropriate stance of monetary policy based on the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. In our SEP, FOMC participants wrote down their individual assessments of an appropriate path for the federal funds rate, based on what each participant judges to be the most likely scenario for the economy. The median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 3.6% at the end of this year, 3.4% at the end of 2026, and 3.1% at the end of 2027. This path is 1/4 percentage point lower than projected in June. As is always the case, these individual forecasts are subject to uncertainty, and they're not a committee plan or decision. Policy is not on a preset course. The Fed has been assigned two goals for monetary policy: maximum employment and stable prices. We remain committed to supporting iar cu maximum mordata employment, acum. bringing inflation sustainably to our 2% goal, and keeping longer-term inflation expectations well anchored. Our success in delivering on these goals matters to all Americans. We understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission, and we at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to our discussion. Hai cu întrebările, tată. Great. Thank you. Chris Rugaber at Associated Press. As you know, Fed Governor Stephen Miron has continued, kept his position at the White House, even as he's joined the Fed board. This is the first time, I believe, the Fed's board has had someone with executive branch ties in decades. Does this compromise the Fed's independence from day-to-day politics? And relatedly, how can you maintain the public's perception the Fed is politically independent with this dynamic? La luat tare, mai e Fedul independent? So we did welcome a new committee member today, as we always do, and the committee remains united in pursuing our dual mandate goals. We're strongly committed to maintaining our independence, and beyond that, I really don't have anything to share. Nimic, nada. You and other Fed officials have spoken extensively about the impact of tariffs on inflation, although perhaps with many companies appearing to eat the tariffs, tariffs may be impacting the labor market and other parts of the economy instead. Do you see that as a possible outcome here, that tariffs are the reason we're seeing some slowing, particularly in the labor market, rather than in inflation? You know, it's certainly possible. You know, we're beginning to see, we have begun to see goods prices showing through into higher inflation, and actually the increase in goods prices accounts for most of the increase in inflation, or perhaps all of the increase in inflation over the course of this year. Those are not very large effects at this point,
and we do expect them to continue to build over the course of the rest of the year and into next year. And it's also possible and that there may be effects on employment, but that I would say if you're looking at why employment is doing what it's doing, that's much more about the change in immigration. So the supply of workers has obviously come way down. There's very little growth, if any, in the supply of workers. And at the same time, demand for workers has also come down quite sharply. And to the point where we see, what I've called a curious balance. It's, typically when we say things are in balance, that sounds good. But in this case, the balance is because both supply and demand have come down quite sharply. Now demand coming down a little more sharply because we now see the unemployment rate edging up. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, do economic conditions and the balance of risks no longer warrant a restrictive policy setting? So I don't think we can say that. What we can say is this, that over the course of this year, we've kept our policy at a restrictive level, and people have different views, but a clearly restrictive level, I would say. So, and we were able to do that over the course of this year because the labor market was in very solid condition with strong job creation and all those things. I think if you go back to April and now look at the revised job creation numbers for May, June, July, and August, I can no longer say that. So what that means is that the risks were clearly tilted toward inflation. I would say they're moving toward equality. Maybe they're not quite out of equality. We don't need to know that. But we do know that they move meaningfully toward greater equality, the risks between the two goals, and that suggests that we should be moving in the direction of neutral, and that's what we did today. Under what circumstances would a larger than 25 basis points rate cut be warranted, and how seriously was that option entertained at your meeting this week? There wasn't widespread support at all for a 50 basis point cut today. I think we've done very large rate hikes and very large rate cuts in the last 5 years, and you tend to do those at a time when you feel that policy is out of place and needs to move quickly to a new place. That's not at all what I feel certainly now. I feel like our policy has been doing the right thing so far this year. I think we were right to wait and see how tariffs and inflation and the labor market evolved. I think we're now reacting to the much lower level of job creation and other evidence of softening in the labor market and saying, well, those risks are maybe not fully balanced, but moving in the direction of balance now. And so that warrants a change in policy. Colby Smith for the New York Times. Should we be viewing today's cut as the committee taking out some insurance against the possibility that the labor market is at risk of weakening? Or is it the committee's view that the dynamics of a downturn are already in place? I guess I'm just trying to square the shift in the rate forecast in the SEP towards more cuts than just 3 months ago with the fact that the forecast for unemployment didn't change. Yeah, I think you could think of this in a way. Foarte bună întrebarea, ce întrebam și eu. Bravo. If you look at the SEP, actually, ce s-a the schimbat? projections for growth this year and next actually ticked up just a little bit, and inflation and unemployment didn't really move much. So what's different now? What's different now is that you see a very different picture of the risks to the labor market. You've seen, we were looking at 150,000 jobs a month at the time of the last meeting, and now we see the revisions and we see the new numbers. And I don't want to put too much emphasis on payroll job creation, but it's just one of the things that suggests that the labor market is really cooling off. And that tells you that it's time to take that into account in our policy. So just looking at the SEP, once again, the median participant has inflation higher than previously expected by the end of next year, and the Fed not getting back to the 2% target until 2028. So I guess I'm just wondering how you characterize the risk to price pressures of kicking off a series of cuts at this point. Yeah, so I would look at it this way. We fully understand and appreciate that we need to remain fully committed to restoring 2% inflation on a sustained basis, and we will do that. At the same time, we've got to weigh the risks to the two goals. And I would say since April, to me, the risks of higher and more persistent inflation have probably become a little less. And that's partly because the labor market has softened, GDP growth has slowed. So I would just say that
that the risks there have been less than one might think. And in terms of the labor market, what we're seeing is unemployment is still low. It's still a relatively low rate, but we're seeing downside risks. Dacă nu scade, crește. N-a zis mai nimic. Michael McKee from Bloomberg Radio and Television. I'm a little confused by your explanation of the Fed cutting rates because of unemployment. If you think Toți that suntem most of confuzi, what's happening crede-mă. in the employment area is related to immigration, which your rate cuts wouldn't address, how do you see that as more important than inflation, which has remained almost a full percentage point above your target? Well, I was saying that what's happening in the labor market has more to do with immigration than it has to do with tariffs. That was the question I was answering. So I wouldn't say that all of what's happening in the labor market is due to tariffs. I mean, you clearly have a slowing in it due to immigration. You clearly have a slowing in demand, which is now perhaps more than that in supply, and we know that because the unemployment rate has ticked up. So that's what I meant by that. Like a follow-up, every year since 2015, the SEP has forecast that you would hit your target 2 years later. And this year, this SEP says you're going to hit your target 2 years later. 2% does not seem to be in sight. Does that suggest that the 2% target is not really achievable? And does this present any credibility problems for you in telling people that that's what you're going to do if you can never reach it? Well, I mean, Wow. you're right, it does say we're going to get to 2% inflation in 2028 at the end of 28, but that's literally how you put the projections together. You're writing down a rate path, L-a luat la which mișto, is mă. designed to create over the course of the SEP, time frame, 2% inflation and maximum employment too. So that's all that is. No one really knows where the economy will be in 3 years, but the nature of the exercise is to write down policy that you believe would return to the 2% goal over at least by the end of the exercise. Thanks so much, Elizabeth Schulze with ABC News. The latest inflation report shows that prices are still going up across key categories for many households, including groceries. What will the Fed do if prices pick up more? So our expectation, and you can see this consistently through the year, has been that inflation will move up this year, but that basically because of the effects on goods prices from tariffs, but that those will turn out to be a one-time price increase as opposed to creating an inflationary process. That's been our forecast. Pretty much all the individual forecasts say that. We can't just assume that, though, right? We have to. Our job is literally to make sure that is what happens, and we will. Pică aurul. Called Right it. now, the situation we're in is that we see inflation. We continue to expect it to move up, maybe not as high as we would have expected it to move up a few months ago. The pass-through of the tariffs into inflation has been slower and smaller. The labor market has softened. So the case for there being a persistent inflation outbreak is less. And so that's why we think it's time for us really to acknowledge that the risks to the other mandate have grown and that we should move in the direction of neutral. So what will we do? We'll do what we need to do, but we have two mandates and we try to balance them. For a long time, our framework says that when our two goals are in tension, this is quite an unusual situation. How do we decide what to do? Because our tools can't do two things at once. What we do is we ask which is farther how far is each from the goal and how long is it expected to get to the goal. So, and then we think about those things and we see, as I mentioned, our policy had been really skewed toward inflation for a long time, really. Now we see that there's downside risk clearly in the labor market, and so we're moving in the direction of more neutral policy. How concerned are you about the slowdown in the jobs market for households at home, especially younger Americans struggling to land a job? So it's an interesting labor market, and obviously we think it's appropriate that we reduce our rates so that we become more neutral, which presumably will be better for the labor market. You see people who are sort of more at the margins, so kids coming out of college and younger people, minorities are
having a hard time finding jobs. The overall job finding rate is very, very low. However, the layoff rate is also very low. So you've got a low firing, low hiring environment. And the concern is that if you start to see layoffs, the people who are laid off there won't be a lot of hiring going on. So that could very quickly flow into higher unemployment. In a healthier economy, healthier labor market, there would be jobs for those people. But now the hiring rate is very, very low. So that's been a growing concern over the last few months. And it's one of the reasons why we think it's appropriate that we begin to shift our policy focus toward a more balanced one. Steve Leisman, CNBC. Mr. Chair, in the past, during rate cuts, you used the word recalibration. And I wonder if you pointedly did not use it this time. And in fact, when you said policy is not on a preset course, did you mean that as sort of the opposite of recalibration? Are we meeting to meeting, data point by data point? Are we in the process here of getting back to neutral? Thank you. So I think we're in a meeting by meeting situation. We're going to be looking at the data. Let me say a word about the SEP really here. So we often point this out. What the SEP is, it's an accumulation of the individual projections of 19 people, showing what they believe at a particular moment in time to be the most likely path for the economy and thus the appropriate path for monetary policy as well. And as you know, we don't debate or try to agree on what that is. We just write them down and accumulate them. We do sometimes discuss them. And so we always say we're not on a preset path, and we really mean that. The actual decisions we make are going to be based on the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks at the time the decisions are actually made. So you will have seen that we have 10 participants out of 19 who wrote down 2 or more cuts for the remainder of the year, and 9 who wrote down fewer than, in fact, in a good number of cases, no more cuts. So rather than looking at this as certainty, I would encourage people, as always, to look at the SEP as through the lens of probability. And so there are different possible outcomes and likelihoods rather than this one is certain and this one is Iar ne ține în suspans. That's what I would say. Thank you for getting to my follow-up question, which was, is the dispersion in the outlook a sign of uncertainty of policy in the meetings to come? Thank you. You know, it is such an unusual situation. Ordinarily, when the labor market is weak, inflation is low. And when the labor market is really strong, that's when you got to be careful about inflation. So we have a situation where we have two-sided risk. And that means there's no risk-free path. And so it's quite a difficult situation for policymakers. And it's not at all surprising to me that you have a range of views. It's not so much about having different views for the path of the economy, but it's partly that. But it's also partly about what's the right thing to do in light of the tension between the two goals. How do you weight them? How worried are you about one versus the other? And so it's natural. I think it would actually be surprising if you didn't have a pretty wide range of views based, in this kind of highly unusual situation, and we do. So, but we get together, we discuss, we have a great discussion, and then we decide what to do and we act. But you're right that it's a wide dispersion of views, and I think that's understandable and natural in the current situation. Hi, Victoria Guida with Politico. You've talked a lot about Fed independence and the importance of it over the years, but as markets have questions about what exactly President Trump's intentions are with the Fed, what would you point to as the things they should be watching to determine that the Fed is still making decisions based on the economic outlook rather than political considerations? Look, it's deeply in our culture to do our work based on the incoming data and never consider anything else. That's just everybody who's at the Fed really feels strongly about that way. So, you'll know it by the way we talk about what we're doing, by the speeches that people give, by the decisions that we make. You'll know that we're just still going to do that. That's all we do. And we don't frame these questions at all or see them in terms of political outcomes. I think when you get to another part of Washington, everything is seen through the lens of does it help or hurt
this political party, this politician, that's the framework. And I think people find it hard to believe that that is not at all the way we think about things at the Fed. We're taking a longer perspective. We're trying to, serve the American people as best we can. So I think you would be able to tell. I don't believe we'll ever get to that place. I would say we're doing our work exactly as we always have now, and they're making their arguments, and we're having a great discussion around these challenging issues. So, Do you see the court case around Lisa Cook as being related to questions of Fed independence? I see it as a court case that it would be inappropriate for me to comment on. Eram sigur, nu o să zică nimic. Thanks, Mr. Chairman. Edward Lawrence from Fox Business. So we saw the preliminary benchmark revisions down 911,000. The revisions for June were the first negative revisions we've seen since December of 2020. How can the Fed base important decisions on rate and what to do with nu ești prea târziu, on data that seems to be, as you've called it in the past, noisy? So on the QCEW, the revision that we saw was almost exactly what we expected. It was amazing how close the expectation was. So, and the reason for that is, for the last bunch of quarters, there's been almost a predictable overcount, and I think the Bureau of Labor Statistics really does understand this, and they're working hard to fix it. It's got to do, of course, it has something to do with low response rates, but it's also got to do with what's called the birth-death model, because a good amount of job creation happens around new companies and how many go out of business, how many are founded, and it's just really hard. You can't survey for that. You've got to have a model that predicts that, and it's quite difficult to do, especially when the economy is undergoing big changes. So, and they've been working on that and are making progress on it, but the data we get is still good enough for us to do our work. To the extent we have issues around data right now, it's about low response rates. That's happened all over really. Response rates are just lower to surveys now, both in and out of the government. And it's no great secret. We want higher response rates, and we need those to have, less volatile data. And the way to get that is to make sure that the agencies that collect the data have sufficient resources to drive higher response rates. It's not a complicated problem, but that's what it takes. Totuși, o revizuire mare, Mr. Powell. Is in the case of the job creation, el știa sau? The response rate is quite low for the first month, or lower for the first month. By the time you get to the second or third month, you're still collecting responses for that last month, for that prior month. And you get to the place where the data are much more reliable by the second and certainly the third month. A răspuns ca Nicușor la întrebarea cu drona. It's just that we get it a little later. But for the benchmarks, if that holds, it's 51% of the jobs that we thought were there weren't really there. Shows a weaker market, job market coming into this year. If you had had that information, would it have changed your mind related to where the interest rates should be? Should there have been a cut earlier? We have to live life looking through the windshield rather than the rearview mirror, as you know. And all I can tell you is we see where we are now, and we take appropriate action, and we took that appropriate action today. Thanks. Howard Schneider with Reuters. So, as you mentioned a minute ago, some margins of the job market would suggest that the slide's already happening. Black unemployment rate in August was above 7%, declining work week, difficulty among college graduates finding work, rising youth unemployment. Why do you think a quarter percentage point now is going to arrest that? Well, I didn't say that I thought a quarter point would make a huge difference to the economy, but you've got to look at the whole path of rates, right? And the market's has already been baking in expectations. I mean, our market works through expectations, right? So I think our policy path really does matter. And I think it's important that we use our tools to support the labor market when we do see signs like that. I did mention that, you see minority unemployment going up, you see younger people who are more vulnerable economically, more susceptible to economic cycles. That's one of the reasons, in addition to just overall lower payroll job creation, that shows you that at the margin, the labor market is weakening. I would also point to labor force participation. Some part of the significant decline in labor force participation over the last year has probably been cyclical in nature rather than just the usual aging process. So we put all those together,
and we see that the labor market is softening, and we don't need it to soften anymore, don't want it to. So we use our tools, and it starts with a 25 basis point rate cut, but the market's also pricing in a rate path. I'm not blessing what the market's doing at all. I'm just saying it's not just one action. As a follow-up to that, the growth mix right now seems very concentrated in investment and on the consumer spending side in the higher income groups. Do you feel that that's an unsustainable mix for the economy moving forward? I wouldn't say that. I mean, you're right. Those are two. We're getting unusually large amounts of economic activity through the AI build out and corporate investment. I don't know how long that will go on. No one does. In terms of spending, you saw that the consumer spending numbers were well above expectations, and that may well be skewed toward higher earning consumers. There's a lot of anecdotal evidence to suggest that. Nonetheless, it's spending. So, I mean, I think the economy is moving along. Economic growth is going to be 1.5% or better this year, maybe a little better. Forecasts have been coming up, as you can see. So, labor market unemployment is low, but downside risks, but it's still a low unemployment rate. So, that's how we see it. Foarte sictiri Jerome Powell Hi, azi. Stephanie Rule, MSNBC. Treasury Secretary Scott Bessent has said that the Federal Reserve suffers from mission creep and institutional bloat. He's now calling for an independent review. Would you support an independent review, or are you open to any sort of reform? Asta e trimisă de Trump. I, of course, am not going to comment on anything the Secretary says or really any other officer says. So in terms of reform at the Fed, we just went through a lengthy and I think very successful process of updating our monetary policy framework. I would say there's a lot of work going on behind the scenes around the assets we have in the Federal Reserve Bank system, Federal Reserve System, and at the board. Are they the right size? We're actually going through a 10% headcount reduction through the whole Fed, including the board and all the reserve banks. The employment at the Fed at the end of that will be basically at the same level it was more than 10 years ago. So we will have had zero job growth for more than a decade when we're finished with that, and I think we'll probably do more than that. So I think we're certainly open to constructive criticism and ways to do our jobs better. But not an independent review? We're certainly open to to always trying to do better. Mr. Chairman, Neil Irwin with Axios. There's been some debate lately on whether AI is already starting to affect the labor market in terms of lower labor demand, higher productivity by contrast. În sfârșit, o întrebare bună. Do you buy that? And if that is true, Despre AI și locurile de muncă. monetary policy setting? So there's great uncertainty around that. I think my view, which is also a bit of a guess, but widely shared, I think, is that you are seeing some effects, but it's not the main thing driving it. And so particular focus on young people coming out of college. And yeah, there may be something there. It may be that companies or other institutions that have been hiring younger people right out of college are able to use AI more than they had in the past. That may be part of the story. It's also part of the story, though, that job creation more broadly has slowed down. The economy has slowed down. And so it's probably a number of things. But yeah, it's probably a factor. Hard to say how big it is. Thanks, Mr. Chairman. What evidence do you see of tariffs showing up in inflation? Well, if you can take goods, just sort of the broad goods category, and last year, goods inflation was negative. If you go back 25 years, that was the typical thing, was that goods inflation was, goods prices generally went down, even adjusting for quality. So that was not the case during the pandemic, of course. Goods inflation went very high, but we had essentially returned to zero or slightly negative inflation. Now, I think goods inflation over the course of the past year is 1.2%, which doesn't sound like a lot, but it's a big change.
So we think, I mean, analysts have different views, but we think it's contributing, 0.3 or 0.4 or something like that to the current core PCE inflation reading, which is 2.9%. So it's contributing. What seems to be happening is that, the tariffs are mostly not being paid by exporters, mostly being paid by really the companies that sit between the exporter and the consumer. So if you buy something and you sell it through retail or you use it to make a product, you're probably taking a lot of those costs on and not able to pass it fully along to the consumer yet. That appears to be what we're seeing. All of those companies and entities in the middle, they'll tell you that they have every intention of passing that through in time, but they're not doing that now. To the consumer, the pass-through has been pretty small. It's been slower and smaller than we thought. But the evidence it's very clear that there's some pass-through. I also wanted to ask if you could share with us the conditions under which you might consider leaving the Fed in May. I have nothing new on that for you today. Hi, Katerina Saraiva with Bloomberg News. I just wanted to follow up on one of your answers just a couple minutes ago. We've often heard you talk about how you and your colleagues, do not think about politics. This does not enter the room. Hai să termine ca să urcăm. One of your new colleagues does come from this world, right, where everything is seen through this framework of politics and of what party is being helped, and that person is still employed by the White House. How can markets and the public interpret some of his speeches, for example, and then some of, the forecast that we see today. I mean, the Hai să vedem ce zice. Nu pot să median for comentez. this year was moved because of the introduction of his forecast. I'm talking about Foarte mulți urși pe chat. Poate asta e de bine. What do you say to markets and the public that are trying to interpret, what you guys are saying? So there's 19 participants of whom 12 vote, as you know, on a rotating basis. So no one voter, can really, the only way for any voter to really move things around is to be incredibly persuasive. And the only way to do that in the context in which we work is to make really strong arguments based on the data and one's understanding of the economy. That's really all that matters. And that's how it's going to work. And I think that is the way the institution, that's in the DNA of the institution. That's not going to change. And then I wanted to ask about a Gallup poll that showed that Americans now have more confidence in the president than the Federal Reserve when it comes to doing what's right for the economy. Why do you think that is, and what's your Mai mare încredere în Trump decât în Jerome. Ia zi-mă. Our response is we're going to do everything we can to use our tools to achieve the goals that Congress has given us, and we're not going to get distracted by anything. So I think that's what we're going to do. We're just going to keep doing our jobs. Claire Jones, Financial Times. Given the range of views expressed prior to the meeting, I think there was a lot less dissent today than a lot of people expected. It'd be good to know just what you think the drivers were of coming to that very strong consensus in the meeting, and also on the flip side to just explain why the dot plots are really so scattered between, someone even expecting rates to end up higher by the end of the year to 5 cuts. I mean, what were the kind of range of views you heard about, on one side, why there was so much support for Exact, cut da, today, bună întrebare, and on e the flip deșteaptă side, asta. why there's so much divergence about what comes next? So I think there's quite a wide assessment that the situation has changed with respect to the labor market. Whereas we could still say, and did say in July, at the time of the July meeting, that the labor market was in solid condition, and we could point to 150,000 jobs per month and many other things. I think that the new data that we've had, and it's not just payrolls, it's other things as well, suggests that there really is meaningful downside risk. I said there was downside risk then, but I think that downside risk is now
a reality, and there's clearly more downside risk. So I think that's broadly accepted. And so that meant different things for different people. Some wrote down, almost everyone wrote down, supported this cut, and some supported more cuts and some didn't, as you will see from the dot plot. So that's just the way it is. I mean, people have, you have people who take this work very seriously, think about it all the time, do their work, discuss it with our colleagues. We endlessly discuss this between ourselves, and then we have a meeting where we put it all out on the table, and this is what you get. And you're right, there's a range of views in the dots, and I think that's, like I said, very unsurprising given the quite unusual, historically unusual nature of the challenges that we face. But let's remember, though, the unemployment rate's 4.3%. The economy's growing at 1.5%. So it's not a bad economy or anything like that. We've seen much more challenging economic times. But from a policy standpoint, the standpoint of what we're trying to accomplish, it's challenging to know what to do. There are, as I mentioned earlier, there are no risk-free paths now. It's not incredibly obvious what to do. So we have to keep our eye on inflation. At the same time, we cannot ignore and must keep our eye on maximum employment, those are our two equal goals. And you will see that there are a range of views on what to do. Nonetheless, we came together today at the meeting and acted with a high degree of unity. Thank you. Archie Hall from The Economist. You mentioned earlier that job creation was running below your guess at its break-even rate. I'd be curious to hear a bit more about that and where you think the break-even rate is. So there are many different ways to calculate it, and none of them is perfect. But it's clearly come way down. You could say it's somewhere between 0 and 50,000, and you'd be right or wrong. I mean, there's just many different ways to do it. So wherever it was, 150,000, 200,000 a few months ago, it's come down quite significantly. And that's because a very lower amount of people are joining the labor force. The labor force really not growing much at this point. And that's a lot of where the supply of labor was coming from over the last 2 or 3 years. So we're not getting that now. We've got much lower demand. It's interesting that supply and demand have really come down together so far, except now we do have unemployment ticking up just one tick outside of the range where it's been for a year. 4.3% is still a low level, but I think this speedy decline in both supply and demand has certainly gotten everyone's attention. Follow up, if I may. You mentioned the downside risk to employment a fair amount, but it's striking that measures of kind of activity and output for the third quarter, those that we have, seem pretty strong. The Atlanta Fed's GDP now is very strong. You mentioned strong PCE numbers as well. How do you square those? Ce zici, mă, băiatule? Vorbește engleză. Well, that would be great. We'd love that to happen. So I don't know that you see a big tension there, but it's gratifying to see that economic activity is holding in, and it's a good bit from consumption. It looks like consumption was stronger than expected, what we got earlier this week, I guess. And also we're getting, a fairly narrow sector is producing a lot of economic activity, which is the AI build out and business investment. So we watch all of it, and I would say we did move up. The median for growth for this year actually moved up in the SEP between the June and September SEPs. So, and really the inflation and labor market didn't change much. It's really the risks that we're seeing to the labor market that were the focus of today's decision. Nicole. Hi, Nicole Goodkind with Barron's. Thank you for taking Hi, my Nicole. question. Given the cumulative impact of high interest rates on the housing sector, I'm wondering how concerned you are that current rate levels are exacerbating housing affordability issues and potentially hindering household formation and wealth accumulation for a segment of the population? Housing is an interest-sensitive activity,
So it's at the very center of monetary policy. When the pandemic hit and we cut rates to zero, the housing companies were incredibly grateful, and it was really, they said that was the only thing that kept them going, was that we cut so aggressively and provided credit and things like that, and they were able to finance because we did that. The other side of that is when inflation gets high and we raise rates, and you're right, it does burden the housing industry, and so rates have come down a bit, and as that happens, we don't set mortgage rates, but our policy rate changes do tend to affect mortgage rates, and that has been happening, and that'll of course raise demand. Lower borrowing rates for builders will help, builders will help supply. And so some of that should happen. I think most analysts think that it would have to be pretty big changes for it to matter a lot, big changes in rates to matter a lot for the housing sector. And the other thing is by achieving maximum employment and price stability, that's a strong economy. That's a good economy for housing. And then the last thing I'll say is, there's a deeper problem here. There's not a cyclical problem that the Fed can address, and that just is a pretty much nationwide housing shortage. Or a lot of places in the country just don't have enough housing for people, and all of the areas around metropolitan areas like Washington, for example, are very built up, and so you're having to build farther and farther out, and so that's where it is. And just a quick follow-up. During the last SEP, or the press conference following the last SEP, you seemed to indicate that policymakers lacked conviction about their projections, and I'm wondering if you still feel that way. Forecasting is very difficult even in placid times, and as I've mentioned before, forecasters are a humble lot with much to be humble about. So I think right now is a particularly challenging time, even more uncertain than usual. And so I don't know any forecaster anywhere, really. Ask any of the forecasters whether they have great confidence in their forecast right now. I think they'll honestly say no. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. If you're cutting rates, why continue to reduce the size of your balance sheet, then pause the unwinding? Well, I think we're cutting the size of our balance sheet quite marginally now. As you know, with the balance sheet, we're still in an abundant reserves condition, and we've said that we would stop somewhat above somewhat above an ample reserves level. That's where we are, and we're getting closer to that. We're monitoring it very carefully. We don't think that has at all significant macroeconomic effects. These are pretty small numbers moving around inside a giant economy. The level of runoff is not very large, so I wouldn't attribute macroeconomic consequences to that at this point. And at his recent confirmation hearing, Stephen Myron brought up that the Fed actually has 3 mandates from Congress, not just jobs and stable prices, but also moderate long-term interest rates. So what does Congress mean by moderate long-term interest rates? How should we understand that when we see the 10-year Treasury moving? And how do you think about this part of the mandate when policy choices like rate cuts or balance sheet reductions affect the long end of the yield curve? So, we always think of it as the dual mandate, maximum employment and price stability, for a long time, because we think moderate long-term interest rates are something that will result from stable inflation, low and stable inflation, and maximum employment. So we haven't thought about that for a very long time as a third mandate that requires independent action. So that's where that is. And there's no thought of, as far as I'm concerned, there's no thought of considering that we somehow incorporate that in as something in a different way. Thanks, Chair Powell. Matt Egan from CNN. We recently learned that average FICO credit scores are down this year by 2 points, the most since 2009 during the Great Recession, and delinquencies are high for car loans, personal loans, credit cards. How concerned, if at all, are you about the health of consumer finances, and do you expect today's cut will help? So
We're aware of that. I think default rates have been kind of ticking up, and we do watch that. They're not at a level. I don't believe they're at a level where overall they're terribly concerning, but it is something that we watch. Lower rates should support economic activity. I don't know that one rate cut will have a visible effect on that, but over time, a strong economy with a strong labor market is what we're aiming for, and stable prices. So that should help. Just to follow up, this rate cut is coming at a time when the stock market is at or near all-time highs, and some valuation metrics are elevated historically. Is there a risk that cutting rates could overheat financial markets, potentially fueling a bubble? We're tightly focused on our goals, right? And our goals are maximum employment and price stability. And so we take the actions that we take with an eye on those goals. Separately, and that's why we did what we did today. Separately, we monitor financial stability very, very carefully. And I would say it's a mixed picture, but households are in good shape, banks are in good shape. Overall, households are still in good shape in the aggregate, and I know that people at the lower end of the income spectrum are under pressure, obviously. But from a financial stability perspective, we monitor that picture. We don't have a view that there's a right or wrong level of asset prices for any particular financial asset, but we monitor the whole picture, really looking for structural vulnerabilities. And I would say those are not elevated right now. Jean, we'll go to you for the last question. Hi, Chair Powell. Jean Young with MNI Market News. I wanted to ask about inflation expectations. You've said the Fed can't take the stability of inflation expectations for granted. You mentioned at the short run they've gone up a little bit. I wonder if you can talk a bit about that. And then also at the long run, I'm wondering, do you see evidence that the debate over Fed independence and the growing deficit is putting pressure on inflation expectations? So as you said, shorter-term inflation expectations have tended to respond to near-term inflation. So if inflation goes up, inflation expectations will predict that it takes just a little while to get back down. Fortunately, throughout this period, longer-term inflation expectations, both break even in the markets, and almost all of the longer-term surveys, Michigan being a bit of an outlier lately, have been just rock solid in terms of running at levels that are consistent with 2% inflation over time. So we don't take that for granted. We actually assume that our actions have a real effect on that, and that we need to continually show and also discuss our commitment to 2% inflation. And so you'll hear us doing that. But as I mentioned, it's a difficult situation because Nici we ăstora nu le convine ce zice. A strâmbat aia din nas. And inflation. Those are two goals, and so we have to balance those two. When they're both at risk, we have to balance them, and that's really what we're trying to do. Your latter part of your question was about independence. I don't see market participants. I don't see that that's something they're factoring in right now in terms of setting interest rates. Thanks very much. Ok, conferința de presă a lui Jerome Powell în care nu ne-a spus mai nimic. Desigur a tăiat dobânda de referință cu 25 de puncte de bază. În previziunile economice arăta că mai taie de 2 ori, cu toate că a venit la conferința de presă și a zis că mor data, rămâne de văzut dacă se mai taie de 2 ori sau nu, și că a fost cam apropiat în comitet acele previziuni care sunt făcute, nu știu, de vreo 18 sau câte persoane a zis el acolo, 20 de persoane, din care 12 au zis că probabil va mai tăia încă de 2 ori și încă restul au zis că nu va mai tăia sau va tăia doar o dată. Deci nu ne-a zis absolut nimic, cumva mor data. Acum am o idee despre ce se va întâmpla în perioada viitoare, similar ce s-a întâmplat și în trecut, adică Jerome Powell ne ține în du-te vino, nu știm, ne uităm la date și vedem ce se întâmplă cu inflația, dacă urcă, rămâne de văzut, dacă șomajul mai urcă și el, acum am tăiat pentru că șomajul este elevat, l-au întrebat, păi ce s-a schimbat, că toate previziunile erau aceleași, dacă ne uitam
la dot plotul ăla pe care l-a pus și la previziunile economice, cam toate erau la fel înainte, în afară de dobânda de referință care e în scădere. A zis că riscul este elevat în momentul de față pentru piața muncii, iar inflația ar putea veni din aceste tarife, dar domnule, ar putea fi doar o singură dată. În trecut era, da, inflația va urca din tarifele, dar acum că e doar o singură dată această urcare din tarif și că ar fi tăiat mai devreme. Întrebat, desigur, de acele date economice, de acele locuri de muncă care au fost revizuite negativ. Ce spuneți, domnule Paul de ele? A zis că știam, nu știu, probabil s-a exprimat greșit, dar nu știu, cred că știa de asta. A zis că să vadă ce se întâmplă, că datele alea rămâne de văzut până la urmă ce se va întâmpla cu ele, că bla bla bla, că bla bla bla, dacă n-a tăiat prea târziu, că alea erau datele în momentul respectiv. Adică nu ne zis nimic, pur și simplu o abureală, adică o abureală de politician clasic care ne zice dacă scade crește, măcar să ne zică și el o direcție, dar înțelegem faptul că e într-o situație dificilă, exact cum a zis. Adică e într-o situație dificilă având în vedere că urcă inflația și în momentul de față urcă și șomajul. De obicei ai inflația în scădere și șomajul în urcare, adică nu le ai în același timp și atunci ai riscul ăla de stagflație. Azi că nu știe ce se va întâmpla până la ședința viitoare, care nu știu, va fi la final de octombrie, deci până la final de octombrie mai vedem niște date economice și vedem ce se mai întâmplă până atunci. E clar că piețele vor reacționa similar, sus, jos, adică volatilitate, în final, sus, cel puțin asta consider că se va întâmpla, pentru că în final cel mai probabil Jerome Powell va tăia și dacă nu va tăia el, se va tăia anul viitor. Și până la urmă tot în sus vor merge piețele, ok? Cel puțin pe termen median. Pe termen lung este o altă discuție, adică dacă ne raportăm la un an jumate de acum încolo, e foarte probabil să nu meargă în sus, ok? Dar pe termen scurt, după cum arată, același lucru ce am văzut până acum. Adică un dute vine sus-jos, cu urșii care se întreabă, domnule, s-a terminat ciclul, și cu taurii care se întreabă, cu taurii, da, care se întreabă că s-a terminat ciclul și cu urșii care ne spun că s-a terminat ciclul și gata, mergem în jos. Cum s-a întâmplat și până acum? Până la urmă, taurii au avut dreptate, cred că vor avea și data asta după o perioadă din nou mai volatilă. Hai să vedem ce s-a întâmplat cu piața. Hai să vedem ce s-a întâmplat cu piața aici. Piața nevolatilă. Nevolatilă, adică te așteptai la o volatilitate mai mare. Putem să vedem că atunci când a terminat Jerome Powell discursul a început să crească piața, ceea ce vă ziceam. Deci, din nou, nu cred aici urșii, din punctul meu de vedere, în final tot în sus, pentru că Jerome Powell n-a fost el doviș, dar a fost neutru în mare parte. N-a fost doviș, adică poate te așteptai. Totuși, acele două tăieri de dobânzi au fost în previziuni, deci te poți aștepta la ele. Având în vedere că acum l-a mai pus și pe ăsta în comitet care e lângă Trump acolo, care a fost advisor economic, dacă o dă afară și pe Lisa Cook, papa, la revedere, taie Trump la următoarea ședință cât vrea el, deoarece o să aibă 4. O să aibă 4 acolo care o să fie contra lui Jerome Powell. Deci, nu știu, nu cred, nici piața pare că nu-l crede pe Jerome Powell la ce zice aici, la neutralitatea lui. Înțeleg de ce a rămas cât de cât neutru, pentru că nu putea să zică, bă, tăiem, pentru că boiau piețele, oricum ele sunt la all-time high în momentul de față. Nu putea să zică, tăiem, că piața muncii e în declin, adică nu mai prindem, nu mai vedem. Da? Overall, mie mi se pare o ședință bună pentru piețe ce am văzut. Poate singurul lucru mai negativ e faptul că n-a încetat QT-ul, cu toate că în continuare micșorează, dar încă n-a încetat. Vedem dacă până la final de an, octombrie sau decembrie, că noiembrie nu o să mai avem, ce se întâmplă. Dar reacția piețelor n-a fost rea. N-a fost rea, iar dominanța a făcut asta între timp. Analiza rămâne aceeași în ceea ce mă privește. Rămân în continuare taur. Am văzut foarte mulți urși pe chat. Asta poate să fie un semnal foarte bun. Mulți urși care zic, iar ne mergem în jos, ia să vezi ce dump, ia să vezi. Nu știu, nu prea miroase asta momentan. Miroase un alt tip de manipulare care ar putea fi făcut. Poți să vezi în continuare sus, jos. În final probabil o să mai ai una în zona superioară, pentru că piața miroase că în final se vor tăia dobânzile și am mai discutat despre asta, ok? Bun. Octavian Bărbuță zice, cum cumpărăm Catacomb? Imediat v-am zis că cel mai probabil vor fi pe republic.com, deci intrați pe republic.com, dar discutăm imediat. O să folosim e-gold în loc de USDC. Înce cineva aici. E jal în Q4. Zi cum investim în Catacomb. Ai aici în republic.com. Intră pe republic.com și o să-l găsești acolo. Intră la ei pe Twitter și în Discord. Deci intră la ei în Twitter și aici o să găsești și Discord-ul. Intră la ei în comunitate dacă vrei să afli mai multe detalii. Uite, intră la ei în comunitate, dă follow aici pe Twitter, imediat vă pun Twitter-ul lor aici.
ca să-l aveți. Îl puneam la FOMC pe chat. Nu cred că Jerome Powell voia să vadă imediat. Oricum a plecat de mult. S-a dus acum probabil direct în pat. Doarme. Bun. De ce nu crește piața dacă s-a tăiat dobânda? Păi era deja priced in. De asta nu crește piața, pentru că s-a așteptat la 25 de puncte de bază. Lucru bun, 25 sau 50 după cum v-am zis, dar lucru bun atâta timp cât ai 25, încă 25 și încă 25, adică 50 de puncte de bază până la final de an. Și adică interpretarea în final e una bună, e una decentă. Acum că Jerome Powell a zis, domnule, să vedem ce se mai întâmplă până la următoarea ședință, inflația, treflația, vedem, vine Trump acum, probabil, nu știu, dacă nu în câteva minute, mâine când se trezește, zice, iar Jerome Powell a tăiat, dar tot târziu e, da? Ceea ce l-au întrebat și ăștia, păi dacă știai că datele astea, de ce n-ai tăiat un pic mai devreme? Cumva și Trump e împotrivă, da, nu mai poate susține, a văzut că era și dezamăgit astăzi, era dezamăgit că a tăiat, cel puțin asta cred, ați văzut că nu mai era acel Jerome, era un pic debusolat, era debusolat un pic după cum se observă, deoarece vede că îl sapă Trump, îl sapă la nivel de membri din comitetul FOMC, da, îl sapă și o să-l sape în continuare până când o să aibă majoritate și ce crede Jerome Powell nu mai contează, plus ce se va întâmpla în următoarea lună, urmăriți asta, vom avea desemnarea următorului șef Fed. Eu asta cred că se va întâmpla până la următoarea ședință FOMC. A zis că l-au tatonat ăștia, mai e Fed-ul independent, nu mai e, n-a răspuns la nimic, îți dai seama, ca de fiecare dată. Dar cred că vom avea numele. Și odată ce avem numele șefului Fed, probabil până la următoarea ședință, încă nu s-au grăbit, vedem care, a zis Trump, fiți cu mine, tăiați, împingeți-l pe Jerome Powell și apoi vedem, poate îl pun pe Waller, poate îl pun pe altul. Nu știu, rămâne de văzut. Dar o să desemneze șeful Fed. Odată ce îl desemnează, nu prea se mai uită piața la ce zice actualul șef Fed, să uită la ce zice viitorul șef Fed, nu? Și cred că asta va fi narativa importantă care ulterior vor duce piețele în sus. Piața nu prea îl crede în momentul de față pe Jerome și asta se poate observa din faptul că dominanța scade aici. Da, puteai să te aștepți ca dominanța să urce, azi în ce face ETH. ETH înapoi la 4500. Rămân cu aceeași analiză, știu, poate plictisitoare, aceeași analiză pe care am avut-o și aici, la fel când Jerome Powell zicea aceleași lucruri, adică dacă nu scade crește, aceeași analiză, rămân cu aceeași analiză, ok, în ceea ce privește ETH de aici. La fel avea aceeași analiză Jerome Powell, bam, s-a dus, ok? Ulterior. La fel și aici, reacționarea mea, bam, s-a dus. Păi, mergem cu trendul. Asta e foarte important de menționat. Mergem cu trendul, chiar dacă suntem spre un final de ciclu, după cum v-am zis mai devreme, e posibil să mai avem câteva luni, având în vedere că încă n-ai ajuns în partea aia de FOMO foarte agresiv și mai sunt câțiva urși pe care îi vedeți și pe chat, care ar trebui cumva să simtă mai multă durere, din punctul meu de vedere, rămânând pe margine în ultima parte de bull. Și atunci să-i forțez să cumpere mai sus și atunci putem termina acest ciclu. Pot să-mi iau vacanță pentru totdeauna, pun cu microfonul în cui sau rămâne de văzut. Bun. Mai crește Igor măcar peste 50. Dacă îl vedem măcar la 50 ar fi bine. Eu zic că nu e exclus să-l vezi pe Igor la 50, dar ceva trebuie să se schimbe. O să facă Niță party all-time high în 2029. Uite, vezi, mulți urși pe chat. Nu știu, mulți urși, fie mulți dintre ei au vândut, fie mulți dintre ei nu mai au cripto și acum încep să dea hate. Cel mai probabil, adică altfel nu înțeleg, pentru că Ethereum a făcut all-time high, adică toată structura pe care v-am povestit-o aici de la tarifele lui Trump până în ziua de azi este acolo, este în cărți. Că n-am dreptate 100% mereu, nu există așa ceva, de asta trebuie să faceți voi research-ul, nu vă luați după ce zice Daniel Niță exact, ok? Că poate n-aveți riscul meu, poate n-aveți investițiile exact cum le fac eu și multe alte lucruri. Treci voi pe riscul vostru, ok? Dar dacă, să zicem, ascultați între ghilimele, poate n-aveți atât de multe procentaje în altcoin cum aveți în momentul de față, ok? Și poate ați fi stat mai bine în materie de portofoliu. Vă reamintesc că am undeva destul de mult, vreo 38%, 39%, cred că trece și de 40% în curând ETH în portofoliu în momentul de față și n-am vândut absolut nimic. Asta e ceva ce zic public. O să vreau să vând un pic mai sus ETH în perioada viitoare. Rămâne de văzut. Eu zic că atinge până
până la urmă 1618 și acolo o să vreau să vând ceva, similar ca la Bitcoin. La Bitcoin deja am vândut, Bitcoin am avut o mare parte din bear market pe primul loc în portofoliu, am și altcoin-uri, unele dintre ele profitabile, unele mai neprofitabile, nu există să ai doar profit. În portofoliul meu este vizibil, îl puteți găsi în secțiunea de Patreon, puteți găsi și portofoliul de acțiuni și care performa mai bine decât cel de criptomonede, cel de criptomonede și cel de criptomonede de risc îl găsiți în Patreon, aveți și 20% reducere. Bun. Daniel, partiul rămâne pe 15 octombrie? Nu. Partiul, după cum am mai explicat, când Ethereum atinge 5.000, deci când îl vedem 5.000 a fost foarte aproape să atingă 5.000, bine că n-a atins, că ați văzut că până la urmă a picat și n-a ținut all-time high-ul. Când atinge 5.000 vom anunța data, care cel mai probabil va fi la 70 zile distanță, ca să aveți timp să vă faceți planurile să ajungeți. Apropo, am fost în Marea Britanie. Deci Catacomb Crawlers, intrați aici la ei pe Twitter și aveți mai multe informații, inclusiv despre joc, inclusiv despre listare, inclusiv despre tot ce aveți nevoie puteți găsi aici la ei. Intrați și în secțiunea de Discord, intrați și la mine în secțiunea de Discord. Hai să mergem un pic la mine pe Twitter. Am fost în UK și ce să vezi, aproximativ 14 persoane au venit la acea întâlnire pe care am făcut-o ad hoc, adică am anunțat-o câteva ore înainte. Dacă o anunțam cu o săptămână înainte, probabil ar fi și mai mulți. Da, a fost așa, la o cafea, adică n-a fost nimic, să zicem, plănuit, că dacă era plănuit, probabil mai mulți. În Londra, da? Putem să vedem aici poza din Londra, nu știu, numărați voi, mai erau probabil aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 în această poză prezenți aici. Dar din câte țin minte erau un pic mai mulți. Dar ad hoc, adică comunitatea din Londra e foarte mare, foarte, foarte mare de români. Și o să mai trec în Londra cel mai probabil și o să facem probabil, o să anunț un pic mai devreme și o să facem și într-un alt cadru. Am văzut că Londra chiar e destul de puternică la nivel de comunitate de români, dar și la nivel de comunitate de români din cripto. Ați văzut că a fost și protestul ăla la care ziceau ăștia că s-au strâns 3 milioane de oameni în Marea Britanie. Protestul ăla naționalist a fost 150.000 maxim. Puteți să faceți toate măsurătorile cum ați vrea voi. Știu că numerele întotdeauna se pompează. Asta nu înseamnă că nu au fost mulți oameni. Au fost, doar ce am fost acolo, am fost 3 milioane. Ce nu-mi place mie e minciuna. Adică să zici, bă, sunt 3 milioane când de fapt sunt 150.000, nu e ce vreau să văd de la nimeni vreodată. Bun. Mai departe, 161 PTH cât este 7200, 7300, cam pe acolo e pentru ETH. Ar trebui să o atingă. Dacă lucrurile merg pe ce am pus din aprilie de la tarifele lui Trump din picajul ăla până acum, ar trebui să atingă regiunea respectivă. Acum, orice se poate întâmpla în piețele financiare, asta este poziționarea mea, puteți și voi să faceți poziționarea pe care o credeți. Dacă voi credeți că vine recesiunea, puteți vinde tot sau puteți vinde o parte și eu am început să vând, dar nu din cauza că vine recesiunea, ci așa se vinde, intri DCA in, ieși DCA out, pentru că nu poți să știi exact unde e topul și subsolul. Astea sunt pentru social media, nu poți să știi exact, poți să ai noroc să zici, mamă, topul la ETH aici la 4500 vând tot, să duce la 1000 și pe urmă zici că ești vreun geniu în ceea ce privește investiții. Bun, am zis mai devreme 7200. Ai mers cu Simion la proteste? Nu de-aia am fost acolo. Nu pentru protest am fost acolo. Bun, mai departe. La Amsterdam sau Rotterdam, Haga, când facem un meeting, Daniel, încerc să fac și unul în Olanda. Nu știu cât interes ar fi, dar poate pun o întrebare. Poate sunt și destul de mulți aici în Olanda unde mă aflu momentan. Deci Fedul are o dilemă, acum trebuie să decidă ce prioritate are, să combată inflația sau să protejeze locurile de muncă. Păi destul de clar ne-a spus Jerome Powell, să protejeze locurile de muncă și astea vor alege mereu. Dacă ai fost aici prezent pe aceste live-uri, ziceam că între inflație și locuri de muncă va alege locurile de muncă, deoarece dacă oamenii sunt dați afară sau cumva este o premisă că vor fi dați afară în perioada viitoare, da, adică dacă va crește șomajul, va alege în cel mai bun caz și de cele mai multe ori va alege piața muncii, adică va alege să taie dobânda chiar dacă inflația urcă. Bun, inflația nu urcă atât de puternic momentan, de asta a dat un 25 de puncte de bază și acum stă să vadă ce se întâmplă mai departe. Deci nu e rău, având în vedere că cumva suntem în zona în așteptare, adică 25 de puncte de bază. Acum mai vom vedea niște date economice și vom vedea ce se întâmplă atunci. În Paris când vii, nu știu. Nu sunt mare fan Paris, dar dacă ajung, vă spun.
Bun, mai face TIA parcursul lui Solana, no hate, dar sincer să răspunzi, da, nu cred că o mai face. Adică nu cred că o mai face. Dacă TIA ajunge $15-20 din nou, probabil o să o vând. Orice peste 10 probabil o să o vând, mult mai devreme. Adică mult mai devreme. De ce? Același lucru pe care m-ați întrebat și la ETH. Mai face Ethereum 6000 anul ăsta. Mă întrebați când era pe la 1300, adică când picase sub 2000 și am zis că din punctul meu de vedere poate să facă 4000-4500. Ăla era targetul. Te adaptezi la piață și câteodată lucrurile pe care, să zicem, le-ai spus, unele le greșești, ok? În ceea ce privește TIA, foarte complicat din punctul meu de vedere să mai facă parcursul similar pe care l-a avut Solana, adică să ducă la $200, pentru că nu mai are tracțiunea, nu mai are nici tokenomics, are totuși un blockchain modular destul de interesant, dar nu e suficient. Plus are mulți backholder din trecut, dacă nu face ceva mișcări în următoarele 3-6 luni, o să fie complicat să mai performeze. Deci 3-6 luni mai are pentru o performanță. Bun. Nu mă supără întrebarea ta în niciun caz. Bun, sunt poziții pe care merg bine, poziții pe care le tai mai devreme, unele pe care le tai și pe minus, adică e o viață de investitor, nu e o viață de a ne da flash-ii pe YouTube ca să avem dreptate întotdeauna, în niciun caz, nu asta se întâmplă aici pe acest canal. Dacă vă plac oamenii care întotdeauna au dreptate, nu este acest content pentru voi, deoarece mie nu-mi place să min comunitatea. Bun. Mai departe, portofel rece, vă zice Melissa aici, dacă vreți, v-a pus pe chat. Jerome Como a fost bully sau nu? A fost neutru. A fost neutru din punctul meu de vedere. Speram să fie dovish. Dacă era dovish și zicea că mai vin tăierile, decolam. Da, momentan rămânem în agățare. Mai cumpărăm ceva acum? Depinde cât cash ai, cât ești investit în piață, cât cash ai și ce oportunități mai sunt. Imediat ne uităm la piețe, ne uităm și la acțiuni, ne uităm și la criptomonede, mai stăm aici. Se închide bursa americană, o închidem în 20 de minute și pe urmă fugim. Bun. Bun, mai departe. CryptoAce, vezi că nu ai zis nimic de suricate, ne super. Este Ace pe chat? Nu știu, nu-l văd. Nu-l văd. Probabil se uită sau se uită la meci. Liverpool cred că avea 2-0 ultima oră când m-am uitat. Ia să ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă și apoi trecem la analize. Din nou. Da, Liverpool 2-0. Liverpool 2-0 aici. Bun. Mergem mai departe. Bun. Imediat. Bun, dacă n-ați lăsat un like la acest live, suntem live de 2 ore și 23 de minute. 2 secunde. Imediat. Bun. De Tether Network mai are șanse să urce la $10. Improbabil. O să o vând probabil dacă urcă peste 2. Improbabil să mai ajung acolo. Bun. Daniel, dar la Oktoberfest în München te gândești să vii? La ETH ai spus 70k, ai schimbat poezia. Ce? Nu, n-am schimbat poezia, va ajunge și la 10k. Eu vorbeam, cred că tu, deci mulți dintre voi vă uitați la acest content și luați ce vă considerați voi. Dacă zice Daniel Niță, nu știu, ceva de BIM, băgați toți banii pe care aveți în BIM, având în vedere că eu n-am decât un procentaj de 1,5% în BIM, de exemplu. Dacă unii ziceți, băi, Daniel ți-a zis că atinge 10.000 și pe urmă zice 1618 este la 7.200, nu înseamnă că nu mai atinge 10.000. Eu de acolo voi începe să iau profit. Eu zic că va atinge, dar poate să fie în ciclul ăsta, poate să fie în ciclul viitor. Nu aștept 10.000, că nu sunt unul de la piață, de la colț, 10.000 până atinge 10.000, nu mă ating de ea. Nu. În niciun caz. Deci, na. Încearcă și tu să iei lucrurile. Bă, dacă zic 10.000, nu înseamnă că trebuie să stai pe ea până atinge 10.000. Fiecare își face planul, cum vrea să iasă, unde vrea să iasă. Bun, la ce te aștepți la următoarea tăiere de rată 0,25 sau 0,5? 0,25 ar trebui să fie. Bun. Mă întrebați de telegramul celor de la Catacomb, imediat vi-l pun aici să îl aveți. Bam. Bun, mergem mai departe. Vă pun și Discord-ul dacă aveți nevoie de el. Aici. Bun.
Mai departe, vă pun și Discordul meu imediat și toate linkurile, oricum le-a pus Melissa pe majoritatea. Vă reamintesc aici, aveți în secțiunea de comentarii toate linkurile care ne aveți nevoie. De exemplu, BingX, un exchange pe care tranzacționezi, aveți până la 130 gratis depozit, cred că astăzi expiră, și 60% dacă depui cu cardul. Patreon aveți reducere 20%, aici găsiți toate portofoliile, tot felul de content, playlist, trading pentru începători, ce vreți voi, ofertă Bybit la fel găsiți aici. OKX-ul aveți și pe el în descriere, membership Daniel Niță, VPN, NordVPN 70% reducere, îl folosesc de peste 5 ani de zile, adică îmi bară toate lucrurile pe care le folosesc. Merch, danielniță.ro, imediat intrăm, XFI-ul care de-abia s-a listat, ia să vedem pe la ce preț este, în timp ce Ethereum crește. XFI, Coin Market Cap. Am văzut că acum poți să și spui la staking monedele imediat. Bun. Să vedem momentan la 1.001682. Trebuie să reiau un 2 cenți, ar fi bun, dar trebuie să vină cu chestii noi. Cardul și multe alte chestii pentru a avea ceva vizibilitate aici. XFI. E greu pentru un exchange românesc, mai ales că noi români între noi de multe ori poate nici nu ne susținem. Bun. Am mai blocat degeaba pe Discord. Adrian, nu știu, dacă te-am blocat înseamnă că nu te-am blocat degeaba. Înseamnă că nu te-am blocat degeaba. Nu prea blochez degeaba, ok? Nu prea blochez degeaba. Ce crezi de BNB? BNB-ul all-time high urmează. Probabil urmează 1000 plus. Ia să ne uităm un pic la BNB. BNB. Știu că mulți urăsc moneda asta pentru că unii n-au cumpărat-o când trebuia. Și acum tot crește și tot crește. Ia uite. A făcut all-time high, azi, cred, undeva la 962. Pe mine nu mă interesează. Pe mine mă interesează ca moneda să crească. Asta mă interesează. Și crește. Asta mă interesează. De când am luat-o aici, de când era $25, tot crește. Și asta mă interesează, să crească. Adică asta mă interesează. Că povești, că nu știu, pe mine mă interesează să crească. Da, crește, o țin și o țin în continuare. N-am vândut nimic din ce am acumulat aici pe BNB. Am vândut din ce am acumulat aici. În zonele astea de $15 am vândut aici. Dar ce am acumulat aici n-am vândut nimic, deoarece cred că merge mai sus. 1000 urmează. O să vedeți titlul BNB peste 1000 în curând. Dacă ne uităm la BNB, ai nivelul ăsta aproape 977, de fapt de aici, un pic mai sus. Ai 1042, 1038. Și apoi ai nivelul ăsta de 1450 și apoi 2000. Nu aș fi șocat să o văd la 2000 mai devreme sau mai târziu pe BNB, pentru că s-a ținut foarte bine și are acumulat o lungă perioadă și acum face breakout de aici, ok? Deci nu mai are nimic, ia să punem un VPVR. Dacă punem un VPVR aici, rapid, unde e? Nu asta, VPVR. Nu ne arată mai nimic VPVR-ul la nivel de rezistență aici. Nu se poate observa absolut deloc. Nu știu, poate trebuie să găsim altceva. BNB, USD, pentru că nu ne arată, dar altceva nu prea ai. Nu ne arată gen aici nimic la VPVR relevant în zona asta, dar de cele mai multe ori când ești peste prețul all-time high, adică peste zona asta, poți să te duci repede. Adică poți să te duci repede, că nu mai ai rezistență aici, ok? La fel și ETH când va sparge 5000. Nu vedem aici, se chinuie pe la 4500, dar se chinuie așa. Se chinuie lângă all-time high. Asta ca să se înțeleagă. Se chinuie lângă all-time high, cum s-a chinuit și Bitcoin în trecut. Asta de obicei sunt bullish, de asta nu poți fi bearish aici. Adică probabilitatea e bună în continuare pentru tau. Atâta timp cât e bună, merg cu ea. Merg cu ea ca investitor în piețe de peste 10 ani. 10 ani, 2015, da, 10 ani, exact. Merg cu ea mai departe. Deci aici ETH probabilitatea în continuare. Odată ce sparge 5000 o să se ducă rapid peste zona asta, deoarece ia să ne uităm la VPR, nici asta n-are. Se poate vedea aici pe Coinbase. Odată ce sparge regiunea de 4700, 4800, 5000, nivelul ăsta nu mai are nimic. Suportul de-abia, dacă ne uităm, vine la 3500. În caz de corecție am zis mai devreme. În următoarea lună jumate, așteptați-vă la un plus, da? Un plus 20-30 sau un minus 20-30. V-am zis ce înclin eu, v-am zis de fiecare dată, nu-ți ca Jerome Powell. Nu-ți ca Jerome Powell să vă zic dacă scade, crește. Bă, aia cred eu, aia pun banii, aia mă duc, da? Momentan, în ceea ce privesc piețele financiare, v-am zis asta din aprilie, ok? Bun.
În 3 zile BNB face flip cu ETH. Mai nimeni nu vorbește BNB nicăieri, a performat mult mai bine decât ETH. Și și face. Păi da, au și un business în spate, nu? Au un business, cel mai mare business, sau cel mai mare casino, sau cum vrei să-l numești. Da, au un business care aduce revenue. Da, de asta și Hyperliquid urcă, dar și Ethena urcă. Deoarece poate să susțină moneda. Asta e foarte important. N-are nevoie să o vândă. Nu dă dump pe investitori. Clar că are altcoin-uri, că dacă le listează nu are supply din altcoin-ul ăla, n-are nevoie să vândă BNB. Are altele pe care poate să le vândă. Bun, și am BNB în portofoliu și mi-a performat foarte bine. Atâta timp cât performează bine, n-am ce să-i fac. Adică o țin în continuare în portofoliu. Bun, mai departe, imediat. Ce ne poți spune despre Linea? E asta care s-a listat acum nouă sau Linea? Da, păi, ce poți să zici? Uite, na. Vrei să intri în pumpul de pe Binance? Poți să ducă mai sus, dar vrei să intri în pumpul de pe Binance cum a intrat în Manta, DIM și altele? Aici arată că ar vrea mai sus. Dacă vrei termen scurt, cum aș tranzacționa ceva de genul ăsta? Cum v-am explicat și la DIM și la restul. Dacă vrei să tranzacționezi așa ceva, poți dai un buy aici. Pe urmă targetezi regiunea asta superioară de 0041, dar dacă pică sub nivelul de 2.1, mai bine o tai. Adică mai bine o tai decât să rămâi backholder până aici. Adică înțelegi ce vreau să zic? Arată bine, arată că ar vrea expansiune aici, având în vedere că suntem și într-un ciclu up de expansiune momentan, adică de urcare. Dacă nu era de urcare, nasol, ok? Dacă te prindea gen, nu știu, 2024, după ce a făcut Bitcoin all-time high și apoi altcum a fost drivit în groapă. Nu pare momentan acolo. Imediat ne uităm și la DIM, dar uite, am dat exemplu DIM mai devreme, da? Deci nu vrei să fii prins în așa ceva. Mai bine o tai de aici și îți iei o corecție decât să vezi, să zicem, că se duce în zonele astea jos. Dar arată bine momentan. Pare că măcar va veni spre zonele astea de aici. Pare că piața va urca. Dacă aveți super chat-uri acum. Bun, mai departe. Bounce Beat-ul urcă puternic, urcă foarte puternic. Manta. Gata Controllerul să ofere procent din venitul jocului, așa am înțeles din ce ai spus mai devreme, poți detalia. Numai dacă tranzacționezi în joc, adică dacă cumperi item-uri și alte chestii, atunci poți să primești procentaj în token. Bun, 2-1 pentru Atletico Madrid. Este ținut BNB pe termen lung? Este, da. Păi dacă e cel mai mare, vedem acum dacă își vor lua și licența în SUA ca lumea și dacă își vor lua și mica, nu-i mai bați. Știi cum e? Pe ăștia nu-i mai bați. Uite, Arbitrum deja urcă. Altcoin-urile oricum arătau putere. Am făcut update în Patreon ieri. Arătau putere de ieri. Ethereum pica ieri, altcoin-urile nu picau. Era un semnal acolo. Uite, stau bine. Inclusiv astăzi. Dacă ne uităm la ceva ca Arbitrum, arată senzațional aici. Nu senzațional, dar bine. Senzațional arată peste 0.6075, adică nivelurile astea superioare. Dar arată bine, adică dacă te uiți la trend aici, la VPVR, ia uite ce frumos. Frumos, ce ne arată VPVR-ul aici? Ne arată că peste 53-58 de cenți mai e nimic, se duce până în 76, se poate observa și peste 76 nu mai are nimic, price discovery. Iar trendul arată așa. Okay? Trendul arată așa, arată bine, arată cu un bottom dublu subsol, minime în urcare și acum e gata să spargă nivelul ăsta, arată bine. Arată bine, inclusiv TIA n-a mai făcut nou minim. Sunt multe, v-am mai explicat, sunt multe aici chestii care se leagă bine pentru secțiunea de altcoin-uri. Deodată când aveam FOMC-ul ăsta făcea minim, n-a mai făcut, ETH-BTC a pus subsol, după cum v-am mai explicat. Sunt câteva chestii care s-au schimbat și în continuare se mențin aici. Și asta poate să ducă la lucruri bune mai devreme sau mai târziu pentru aceste altcoin-uri bătute de soartă. La Ethena destul de clar că va atinge, în probabilitate bună că va atinge probabil 1.22 aici. Atâta timp cât îmi menține nivelul ăsta de 0.61. Nu vând Ethena până acolo. Ethena e pe plus, dar nu vând până când ajunge în zona aia. La fel și la ZK aici. Vezi? Uite. Trend descendent. Când cripto îți schimbă trendul, ți-l schimbă de obicei. Adică în probabilitate bună când ți-l schimbă. Și l-a schimbat din zona asta de aici. Poți să vezi că merge invers momentan. Deși ăsta ar putea de cele mai multe ori din toată experiența pe care am avut-o în piețe, de obicei să face măcar 0.08, 0.011, poate și chiar 15, poate mai mult. Eu știu cât de dement va fi bull market-ul. ETH-BTC în continuare, azi pe tăiere de dobândă ține, e pe plus versus BTC, plus 1.12. Bine,
și îți încearcă aici un bottom. Ulterior probabil va veni în 0045, care, vă ziceam, când va face all-time high. Mai țineți minte? Când va atinge 04. A atins 04, a atins all-time high, corect? Acum, când va atinge peste 5000 plus, gen 5500, când va atinge 45, ok? Când va atinge 4.5, va sta sustenabil peste 5.000. Când? Nu zic că va fi atât de târziu, adică nu cred că vom aștepta prea mult pentru petrecerea aia după cum arată momentan. Adică arată bine. Arată bine în continuare. După pump-ul ăsta de aici, îți ține nivelul ăsta, probabil ăsta va împinge mai sus și odată ce împinge mai sus, probabil vei avea și ETH BTC care va împinge și el bine. Bun, Bitcoin în continuare stagnant, dar cred că va merge și ăsta mai sus aici. Cred că va merge mai sus după ce își va face Dan Blau în range-ul ăsta, în zona asta, nu știu, vedem că a testat 114.7, era aici un mic target, ulterior trebuie să recapete regiunea de 116-117, să vedem 119-120. Bun, mai departe, Illuvium a căzut cam rău, pică poarta, pică dominanța, da, putem să vedem aici că pică și v-am zis, eu nu o văd în urcare. Eu nu o văd în urcare, știu că au fost analiști care au zis că urcă. Nu o văd momentan în urcare aici, având în vedere ce urmează. De obicei n-are voie să urce peste zona de 62. Eu am zis că nu urcă nici, am zis că poate urcă în 60, dar nici măcar 60 nu poate. Okay? Nu m-ar șoca să o vedem aici în curând, adică spre 56 și apoi 54, cum vă explicam. Bun, hai să vedem aici ce se întâmplă mai departe. Nu vrem să ținem live-ul extrem de lung. Mai sunt 5 minute, se închide bursa americană imediat. Hai să ne uităm un pic pe danielniță.ro. Puteți intra și voi danielniță.ro și puteți vedea aici ce se întâmplă pe 24 de ore cu piața. Volumele în urcare, altcoin market cap în urcare, dominanța BTC în scădere. E un semnal acolo. Farcoin-ul pe urcare, mix ăsta, sus, jos, foarte volatil și știri bune și știri proaste. Arbitrum aici am zis că urcă, Ethereum urcă, 4514, Memecore urcă, hai să ne vedem ce pe ultima oră aici. Pe ultima oră verde de primăvară. Cu Ethereum la 1 plus 1.48, Fetch aici destul de bine, Arbitrum destul de bine, TIA destul de bine și ea. Ar trebui să avem niște lucruri pozitive aici pentru aceste asset-uri mai speculative în următoarea perioadă. Pe 7 zile lucrurile n-arată rău. Pampa s-a ținut excelent. Undeva la 007 a făcut all-time high. Memecore-ul la fel s-a ținut foarte, foarte bine. Peng a dat un pic înapoi, dar eu zic că va reveni și el mai devreme sau mai târziu cu un dildo în sus. Sky, CAS, Injective, Nier, BTC-ul aici pe ultimele 7 zile 2% nu e chiar rău. Tau, Virtuous Peng pe 7 zile 0034, sperăm să revină. 00367 dacă rea bine. Eten aici, după ce a dat bine, acum apare că stă un pic în lateral. Azi avem și top 200. Bun, imediat revin și la secțiunea de super chat-uri și ne uităm și pe chat. Aster plus 232%, cred că ăsta e nou pentru că are logo cu Bitcoin, a venit de nicăieri cu un 232%, KMNO urcă tot și urcă aici 50%, riscul păcat miroase așa ceva risk on, ne uităm și pe acțiuni imediat să vedem ce se întâmplă și acolo. W urcă, BIM aici urcă 007, pare că își găsește un suport în sfârșit acest BIM, hai să vedem măcar peste 1, hai să vedem și Stonks. Ai avut dreptate cu Sophie, performează bine. Trebuie să pun din nou, stai așa, că trebuie să mă loghez. În 2 secunde. 2 secunde. Trebuie să mă loghez să vedem și altcoin-urile. Sophie, da, performa bine, dar nu am luat niciun fel de profit momentan. Îl vreau un pic mai sus, poate ne uităm un pic mai târziu la el. Imediat. Poate întâmplă un pic mai târziu la Sophie. Îmi place. Am zis că poate să repete ce a făcut Palantir, care Palantir mi-a făcut foarte mulți bani. Și în continuare mai am vreo 50% din poziția pe Palantir, care, inevitabil ar trebui să vând și eu ceva din ea, nu? Bun, te rog să nu uiți de Cadena, poate ne uităm. Maker a devenit Sky și pare că să nu știe nimic despre asta. Imediat ne uităm. Bun, RNR, Arcam, Atom, păreri, ce trebuie să se întâmple ca să urce gol măcar peste 50? Păi trebuie să aibă un catalist, dar în mare parte trebuie să aibă investiții. Asta trebuie să aibă. Trebuie să aibă investiții de la fondurile mari de investiții, cum a avut Solana și cum au avut restul.
Bun. Bun, hai să vedem partea de acțiuni, o căutăm aici în Stonk, să vedem ce se întâmplă cu S&P-ul. Dacă ne uităm la S&P un pic, S&P-ul 6594, tot pe roșu un pic, dar a recuperat. Se poate vedea, s-a dus până în această zonă de volatilitate, un pic 6552 și acum pare că a făcut un bounce frumos, da, uite, sus, jos. Asta ne-a dat Jerome Powell astăzi. Ulterior, cred că va merge mai sus și după cum am zis, va mai urca spre un nou all-time high, după cum v-am zis și aici, că va urma un all-time high în regiunea asta și aici, și aici, și aici, și aici. Și aici probabil va mai urma un all-time high în ceea ce privește S&P-ul. Acum, dacă mă înșel, o să zic că mă înșel, că nu că aia să o dau la întors, ok? Sau să vă vorbesc despre alte lucruri, când nu mai mi-ies lucrurile. Bun, dacă ne uităm aici în DQ, la fel, pe 4 ore pare că e pe verde, undeva la 0,28. La 0,28 aici, eu zic că stă bine având în vedere la ședința asta. Se poate vedea că această vânzare, care a fost aproape de nivelul ăsta de 23,9, a fost cumpărată instant. Îți arată ceva aici. Ce ai face dacă ai avea hard și ai fi pe 50%? Imediat discutăm despre hard și ce aș face. Dar mai sunt câteva super chaturi înainte. PLTR-ul corectează aici, dar a urcat foarte puternic. Ce mai fac alte piețe? DXY a făcut pump, a făcut un pic de pump din zona asta, a făcut un nou minim. Fix asta ziceam că probabil va face ieri în Patreon, că probabil va pica sub regiunea asta de aici de 96 și va face un mic reversal înapoi 97, cel mai probabil în următoarea perioadă, urmând să se ducă până în 94 și sub 94. Euro-USD a atins nivelul de 1.19, da, și de Euro-USD vorbeam ieri, a atins 1.19 și a dat înapoi. E ok, va reveni aici. Va reveni, momentan e mult prea sus nivelul ăsta ca să-l mențină. Momentan, probabil corecție, probabil va veni spre 1.17. Bun. Aurul, vă ziceam că va corecta la FOMC, a corectat, v-am zis și în video, nu doar în Patreon, v-am zis și în video de ieri că probabil va corecta și țineți cont de aur, că probabil va pune un top local, ceea ce nu pare că e departe. Eu ziceam poate 3723, dacă țin eu bine minte, a atins 3706 și acum pare că de înapoi. N-arată excelent aici, arată că ar vrea mai jos un pic, dar vom vedea mâine. Deja a urcat enorm de mult aici aurul și v-am zis că e într-o regiune de sell, ok? Și era normal să corecteze în felul ăsta. Hai să vedem ce fac celelalte piețe. Dacă ne uităm un pic aici la Treasury Bonds, stai că se închide bursa americană, vedem ce zic analiștii și pe urmă revenim. Ia. The day in the green, up about 260 points or 0.6%. The S&P down about 0.1%, closing right around that 6,600 level. The NASDAQ Composite and NASDAQ 100 each lower by about 2 to 0.3%. And the Russell 2000 is maintaining some of its gains on the day, higher by 4 points or 0.2%. But we should point out, at one point, Carol, it was up a full 2 percentage points. Got to say, we were thinking about you. We know you like to talk about that index and just kind of watching the move, but certainly a little bit different by the end of the day. Hey, S&P 500 guys, I know you're going to get into the industry groups there, Romain, but you did have about 288 names actually gaining on this Fed Wednesday, 213 to the downside, 2 unchanged. Yeah, and it's kind of interesting, though. I mean, you talk about how do you get 288 names, the majority of the names in the S&P rallying, yet it finishes in the red. Well, a big part of the reason is, well, tech was pretty much at the bottom of that list. As a sector, it was the worst performing of the 11 sectors out there. Your leaders, though, on the day were a lot of the interest rate sensitive sectors, including financials. They were your gainers here on the day. Utilities also getting a pretty strong bid as well. Yeah, that's a lot of red there, right? When you really kind of break it down in that way. Hey, listen, let's get to some of the individual gainers. Workday, this was a standout in both the S&P 500 and the NASDAQ 100. At one point, let me just see, up about 10%, almost 10% at its highs of the session, finishing though still with about a gain of about 7.25%. Company's board authorized a buyback of up to an additional $4 billion worth of shares. And also you had Elliott Investment Management. Ok, boring. S&P a închis un pic pe roșu și Nasdaq-ul la fel, după cum se poate observa aici, dar nimic wow. Între timp s-au închis bursele, pompează cripto, nu vă faceți griji, pompează Bitcoin un pic și pompează un pic mai mult ETH-ul.
ETH-ul un pic mai mult aici. Deci la ETH, din punctul meu de vedere, lucrurile sunt simple. La macro sau la median, dacă e să o iei așa, graficul arată în felul următor, ok? Arată că ești lângă all-time high, așa arată. Atâta timp cât arată așa, eu merg cu trendul. Cum am mers și aici, chiar dacă ăsta a avut un dip și aici a prins niște urși în regiunea asta, la fel și aici, când v-am zis că probabil bottom-ul e aici in, când toată lumea zicea, nu cumpărați ETH, am cumpărat, v-am zis că am cumpărat, da, regiunea de 1700-1500, adăugând la pozițiile pe care le mai aveam și din trecut pe ETH și acum nu vreau să vând prea devreme. Dacă ETH face all-time high, care ar fi all-time high? Care ar fi, să zicem, zona? Ca timing e complicat de văzut la all-time high. Eu aș zice că într-o lună am putea să vedem 5000. Ăla ar fi un timing. Bun, dacă ne uităm aici la 1618 ar fi 5500 la secțiunea asta de corecție. Dacă punem top to bottom, dar trebuie să punem bottom ăsta de aici dacă luăm topul ăsta. Ar fi 5400. 5400. Ce e așa greu pentru ETH să facă 5400? Nu mi se pare, având în vedere cât are acumulat aici. Cât timp are acumulat aici, adică din 2021 până în zona asta, nu mi se pare complicat să facă mutarea respectivă mai devreme sau mai târziu. Dacă ne uităm la EMA, nici măcar n-a atins nou și v-am zis, nu vreau, n-are ce căuta la 3500 unde a zis Cohen, n-are ce căuta, n-are ce căuta. Înseamnă că trendul nu e atât de puternic pe cât aș vrea eu să-l văd. Ok? Dar corectează aici la 3500 momentan, unde e 21 EMA-ul, o să iau o altă decizie în momentul când ETH va face inevitabil bounce. Dar momentan n-are de ce să mă sperie, având în vedere că nici măcar n-a atins 9 EMA. Deci nu putem face griji până când nu-l vedem, nu știu, 4100, 4000 de dolari la weekly. Atunci putem discuta despre alte scenarii în ceea ce înseamnă ETH aici. Am uitat un pic la RSI, sunt câteva lucruri negative așa un pic aici la RSI. Acest RSI care ar putea veni un pic mai jos. Momentan ăsta e problematic pe weekly, adică la weekly. Stocasticul nu e, pentru că asta poate să șerpuiască aici o perioadă. Astea sunt desigur lăguite pe price action, da? Mereu sunt în spate acești indicatori, ca să știți. Bun. Iar MACD nu e neapărat îngrijorat. Ai avut vreo 4 săptămâni aici în care n-ai mai avut buy atât de puternici cât ai avut în zona asta. E foarte greu să menții buy-urile alea atât de importante. Flow-urile instituționale ar putea fi interesante de văzut aici, dar cam asta în ceea ce înseamnă ETH. Monthly-ul e verde, apropo, ar fi al treilea la rând, atât timp cât închide peste 4391, 4400. Eu zic că am putea face o închidere istorică de monthly pe septembrie, 4639, nu-i departe. Nu-i departe, ar fi o închidere istorică 5000 acest septembrie. Ar fi de vis. RSI-ul în continuare destul de ok pe monthly, adică nu-ți dă niciun semnal negativ momentan, iar stocasticul poate să stea aici o perioadă. Iar MACD în continuare foarte erect după ce ai avut neerecție. După ce ai avut neerecție o perioadă. Deci oricum mai dau, cred că mai devreme sau mai târziu își va face damblau aici în range-ul ăsta, în zona asta, no trade zone din punctul meu de vedere pentru ETH și apoi vom vedea mai sus. Vom vedea mai sus. Bun. Asta nu înseamnă că dacă aveți profit nu ar trebui să vindeți, dar depinde de fiecare în parte. Depinde de fiecare în parte. Bun, mergem mai departe. Deci asta la ETH. ETH pare că ETH-ul va lua ceva înapoi. Market share în perioada viitoare de la piață. O să ne uităm și la DIM că avem un super chat aici. Deci cât de cât ok această ședință, iar Bitcoin n-arată atât de rău. Bitcoin pare că pe daily ține un nou EMA, încearcă să schimbe un trend după cum se poate observa. Da? Ai fost sub 921, acum pare că vrei să ții trendul ăsta și ulterior să faci pop-up în 119-120 și spre asta înclin în ceea ce înseamnă Bitcoin. Aici la ETH pe daily ține 21 EMA, e ok, asta nici măcar nu e sub în momentul de față, e peste, ceea ce e bine. Tot zona de 4600, zona astea superioare sunt importante pe care le-am reliefat aici. 4562 în primă fază. Asta. 4556, 4563. Bun.
4530 pentru ETH. Bun, mai departe. Mulți urși pe chat, deci e de bine momentan. E de bine să urci și să rămână urși în continuare și noi suntem fericiți cu strategia noastră în continuare pe urcare în perioada viitoare. Când urșii vor deveni și ei bull, s-a dus treaba. Da, ne ducem în cap repede și destul de mult. Bun, ce s-a Solana? Solana care e bine. Solana probabil o să o vedeți peste 260. Arată bine aici. Arată bine. Unde vreau să vând Solana? Să duce peste 400. Dacă face all-time high și în continuare sunt șanse, eu zic că va fi de vândut. Dacă să ducem peste 400. Regiunea asta de aici pentru Solana. Azi dăm la Solana că a atins 1618. N-a atins. Ia să ne uităm. N-a atins, ar fi 437. Nici Solana n-a atins, dacă e să ne uităm. Deci n-a atins Solana nici ETH 1618. Solana a făcut all-time high, Ethereum un pic mai târziu și acum stau ambele lângă all-time high. Arată și asta într-un fel la o expansiune. Dacă ne uităm la Sol ETH în continuare arată fitness aici, nu știu, din păcate, asta trebuie să dea un pic înapoi ca piețele să-și reia, să zicem, tentativa aia super mega bullish. Trebuie să dea înapoi de aici, din 0053, ok, trebuie să dea un pic înapoi din zona asta. Primesc notificare de la BingX că a spart Bitcoin 116.000, e adevărat, chat? E adevărat așa ceva? Este 116-140, s-a strigat odată, s-a strigat de 2 ori, s-a strigat de 3 ori, pare că având în vedere că n-ai avut o volatilitate prea mare aici în jos, știu, eu zic că arată de bine. Dacă nu ne calcă trenul și mai face tram vreo nefăcută, dacă nu scade, urcă. DSM, n-am zis asta. Ok, nu cred că eu sunt genul de analist ca să-i zici asta. Am explicat destul de clar și direcția. Dacă nu ai înțeles, o să-ți explice cei de pe chat. Dacă vrei și desenăm. Vrei să-ți desenăm? Îți desenăm. Scot o cariocă și îți desenez. Uite, vrei? Îți desenez unde cred că se duce piața. Ia să vedem mai. Stai așa. Îți desenez ca să înțelegi. Ia, stai. Unde cred eu că se duce piața. Acum, uite aici cred eu că se duce piața. Ia. Mai vrei? Ia, uite, încă un desen și încă unul și încă o săgeată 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 și încă o săgeată. Ia săgeți, ia. Bun, mai departe. Hai să vedem la Eagle că 99% din chat are gold. Da, nu știu ce să zic. Probabil prea mult. E-gold. 14-2. Partea bună că a ținut 13-9. Asta e partea bună. Bun. Probabil și ăsta va veni în regiunea de 15-24. Sperăm să pună bottom-ul ăsta așa greu cum îl pune aici. Așa greu. Sperăm să-l pună aici. Arată ok momentan și apoi să facă mutarea asta, că vorbeam de ea în Patreon, până în zona asta de 30-40 și vedem de aici. N-aș fi șocat de o mutare de genul ăsta. Bun. Bun. Mai departe. Câți ani ai? Nu știu, câteodată am 60, câteodată am 60-65, adică mă culc la ora 10, câteodată am 7 ani, câteodată am 3, câteodată am 33, nu se știe de cine dai. Bun, mai departe. Tia și Sei au majoritatea. Bun. Bun, mai departe. Numai la Vale, testează la fiecare suport. Păi cum numai la Vale? Cum eu dam profit și e numai la Vale? Cum se întâmplă așa? Nu știu. Cum se întâmplă? Bun, au mai mulți profit. Dar cei care n-au fost atât de greedy și au băgat toți banii în altcoinuri. Dar poate și cei care au fost greedy vor fi răsplătiți, da. Nu toate altcoinuri vor urca și vor fi nemulțumiți mereu, că așa merg piețele financiare, dacă n-ar fi nemulțumiți, n-ar mai face profit alții, adică cei care știu să se drămâiască la nivel de psihologie și investiții și risc. Welcome to the moon. K.L. Da, baby, hodl, că da, depinde ce hodl. Dacă hodl BNB, uite cât de bine e. Vezi? Dacă hodl BNB, aproape de all-time high. Dacă hodl BTC, a făcut all-time high peste all-time high. Dacă hodl ETH,
A făcut all-time high și probabil va mai face all-time high. Nu știu. Hai să ne mai uităm pe aici. Dacă hodl Solana, probabil all-time high. Dacă hodl DIM, probabil nu all-time high, că greu să facă all-time high. Dacă hodl Arbitrum, probabil spre all-time high. Probabil spre all-time high, depinde. Dacă, nu știu, ADA, probabil și asta, spre all-time high la un moment dat. Ripple l-ai văzut all-time high. Depinde ce deții și ce risc vrei să-ți asumi. Dacă ți iei capitalizări mici, îți dai seama că risc mare. Dacă hodl Etena, probabil spre all-time high. Probabil spre all-time high. Dacă cumperi ICP, niciodată all-time high. Dacă cumperi Link, probabil all-time high. Le zic așa ca să le înțeleagă și bunica. Cumperi LTC spre all-time high, dar nu prea all-time high. Spre all-time high. Manta, nu spre all-time high. La jumate de all-time high. Bun. Mai departe, ce mai e aici? Peace? Nu știu, probabil nu spre all-time high, dar spre jumate de all-time high. Dacă te coafează SEI, probabil nu spre all-time high, pe jumate pe all-time high. Atom, nu spre all-time high, spre jumate de all-time high. SUI, probabil spre all-time high. Theta, nu spre all-time high, probabil spre jumate maxim de all-time high și o să scap de ea. Pa la revedere. TIA, la fel, spre jumate de all-time high. De aici. Bun, mai departe. Și o să scap de ea cu 3 mâini. XRP deja a făcut all-time high și probabil va mai încerca unul. Aici a făcut, cred că a făcut all-time high. Da, a făcut. Bun. Dacă vreți să analizăm așa, dacă vă place conținutul ăsta așa, scurt, all-time high, all-time high, în sus, în jos, ca să nu mai facem analize degeaba, știi, că pe urmă zice lumea, dacă crește, scade. Și o luăm așa, o luăm băbește, să înțeleagă și bunica. Bun. Să înțeleagă și bunica. Ce ne mai complicăm noi cu analize economice, macro, Jerome Powell, asta, dacă scade, bam, bam. Jumate all-time high, Crow la all-time high. Am zis că probabil la jumate, dar dacă ne uităm acum la Crow, TP-ul am zis că se vinde aici. Păi deja a făcut peste jumate de all-time high. Adică ăsta era deja target aici, 0.35. E posibil să mai aibă una, dar nu știu, nu. Aș fi vândut aici măcar jumate din el și aici poate restul. Ok? Da, o lăsăm naiba de analiză. Zi, bă, face, mă, all-time high sau nu all-time high? Zi, mă, dacă nu scade, crește. Bun, nu, așa vrem, nu? Așa vrem să ne educăm în acest spațiu financiar. Probabil all-time high, de exemplu. Gold probabil nu all-time high. Adică dacă se duce la 3 sferturi de all-time, ce 3 sferturi? Nu știu, 25% din all-time high. Bun. Mai departe, ce părere aveți băieții care sunt minus, ce părere aveți băieți că sunt minus 60%? Depinde ce deții. Dacă deții altcoin și ești minus 60%, poți să te întorci la break-even în 3 săptămâni dacă ele performează. Dar nu e un lifestyle dacă nu-ți place să fii atât de volatil în portofoliu. Atât de volatil. Bun. Dacă cumperi TIA all-time low, nu mai e all-time low după cum vezi. Deci s-a schimbat ceva în matrice. O să fie un nou high acum. Probabil nu all-time high, dar un nou high. Undeva spre 3-5 rămâne de văzut. Bun. Și eu sunt pe minus pe TIA. E ok. Dacă trece peste 4-5 o să iau o decizie să vând în ea. Nu să plâng la colț de stradă. Că vai TIA. Polkadot. Unele merg bine, unele mai puțin bine, alea care merg mai puțin bine le tăiem. Se taie, cum schimbă Gigi la FCSB mereu, da? Când nu merge ceva, așa tăiem și noi. Nu merge, bam, altul, gata, pa la revedere. Bun, sunt pe minus de aproape 4 ani. Păi da, înseamnă că faci ceva total greșit dacă în continuare ești pe minus, având în vedere câte lucruri au crescut din piața de cripto. Înseamnă că ai numai altcoin-uri și le-ai prins doar pe alea care sunt la 0 sau spre 0.
Bun, comentariile astea în care toți vor să le zici, dar lor face all-time high, e clar, iar nu face nimeni bani, nici dacă vede un mega alții, nu. Păi unii, eu am mai explicat, unii nu fac bani niciodată, nici dacă piața scade nu e bine, nici dacă piața crește nu e bine, adică pentru unii nu o să fie bine niciodată, pentru că așa fac ceilalți bani din aceste piețe financiare, că altfel n-ar mai face și n-ar mai fi profitabil aceste piețe financiare. Dacă tu ești unul dintre persoanele alea, încearcă să vezi ce ai greșit și ia-o de la capăt. Da, nu renunța, ia-o de la capăt doar pe o altă idee pe care ai avut-o până acum. Bun. Un pic mai echilibrat. Că nouă ne place, v-am mai explicat, ne place cu extremismul. Ne place, fie 100% în altcoin-uri, fie 100% afară din altcoin-uri, fie 100% în BTC, fie... Adică ne place extremismul ăsta. În loc să avem un echilibru cât de cât. Și să nu ne gândim la Lambo. Sau să nu ne gândim că, domne, toate ori să scadă. Sau, Daniel, niște targeturi de sell pentru Teta. Ne uităm, mai să ne uităm un pic la super chat-uri, că deja suntem live de 3 ore și 1 minut. Wow, când au trecut aceste minute? Bun, mergem mai departe. Hai să vedem. Ervin Nagy, bine a venit în categoria membrilor. Greg, bine a venit în categoria membrilor. Paul David e aici, membru de vreo 10 luni. Let him cook. Acu zice la Jerome cât se taie. Zice aici Paul David. Să vină dumpul. Bună seara, vezi? N-a venit dumpul. Mulți urși, prea mulți urși în continuare. Prea mulți urși, prea mulți. Trebuie împinși urși ăștia. Trebuie împinși până când să nu mai fie niciunul. Știi ce zic? Adică trebuie împinși ca lumea. Trebuie la coaste să simtă că trebuie să facă fomul la ETH la 5500. Și atunci vedem ce se întâmplă. Bun, mai departe. Nu mă referam la tine, apropo. Că știu că nu o să faci fomul, Adelin, dar... Băgăm o rugăciune înainte de afișarea datelor. Uite, 24 de larg și-a luat aici Mădălin. Da, ce rugăciune? Avem nevoie de rugăciune. Că Jerome Powell tot mordat a zis. Paul tot face pe neplăcutul Trump, neplacul lui Trump. Poate pauză. Nu. Dacă ar fi făcut pauză, eram acum la Bitcoin la 100.000. Bun. E necăjit, m-a albit ăștia cu întrebările. QT, zice Andrei aici. Sau Daniel, un target real pentru BIM, te rog. Hai să ne uităm la BIM, ne-am uitat și mai devreme la el. Eu vă zic de unde o să încep să vând. Acum fiecare face ce vrea. Eu o să-mi vând de la 2 cenți, că poate o să vând și o să fiu Daniel Niță prea devreme. Se poate. Decât ca Jerome Powell prea târziu, mai bine ca Daniel Niță prea devreme. Eu o să vreau să vând de la 2 cenți de aici, o să încep să vând, nu știu. Din 2 cenți până în 3 o să vând 40-50% cel mai probabil din BIM. Aici arată la secțiune de bottom, după cum am mai explicat. Are aici o formațiune de bottom și ulterior probabil va închide din această inegalitate. Mai sus nu știu ce să zic. Inegalitatea asta în probabilitate bună va închide aici până în 2-3. Mai sus nu știu, depinde foarte mult de cât de puternic e bull-ul. Dacă e puternic bull-ul, da, și e strong, și aici e puternic, 0,6-7 până în 10-14 cenți aici, da? Nu o să aștept până acolo, vă zic de pe acum, nu o să aștept până acolo. Arată bine BIM aici ca poziționare. O analiză DIM, hai să plângem pe Dimension, eu n-am, dar am altele, stați niștiți, dar Dimension n-am pentru că am zis că va pica ăsta, dacă țineți minte. Dimension, arată aici niște volume, tot asta cred că se va întâmpla, o analiză făcută din Patreon, tot asta cred că se va întâmpla, ulterior 43 de cenți de vânzare. Eu v-am zis, dacă vine dominanța sub 50% și o vezi la 45% și altcoinul tău n-a performat și nu ești pe plus cu el, execută-l pentru că probabil nu o să performeze și o să-l ții în continuare să te uiți la el, că nu o să facă nimic în următorii 3 ani. Mai bine îl vinzi un pic pe minus sau pe minus decât să mai ții 3 ani sau îl vinzi în total altceva, ok? Bun. După cum arată, pare că vrea din nou regiunea asta. Ăsta bullish peste 53 de cenți. Nu știu dacă mai atinge $1. Dar orice peste 53 până într-$1, acasă, la revedere. Cât o ții? O ții până la bătrânețe? Să vezi dacă crește DIM înapoi la $2? Improbabil să crească înapoi la $2. S-au mai văzut surprize mari, dar nu știm dacă DIM chiar e una dintre acele surprize. Foarte improbabil. Dar pe când ne uităm aici, ceva volume sunt, bottom ar putea fi, având în vedere că a dat tot înapoi de aici și făceam mai devreme. Da? Aici la DIM, dacă să zicem făceai strategia respectivă pe care am explicat-o aici, o dată ce pica sub regiunea asta, hai, 3, da, hai, poate chiar și 5, scăpai de el, dar mai ales sub 3, în regiunea asta de aici, ok?
Și atunci nu mai țineai până în zona asta. Dar aici, având în vedere că a dat tot înapoi, e posibil să aibă o reacție în zona opusă. Asta nu înseamnă neapărat că schimbă un trend macro de aici. RSI îți cam confirmă că ai vrea o expansiune în zona superioară. Uite și la stocastic același lucru. N-a mai fost în zona superioară, Doamne Dumnezeu cu mila, în noiembrie 2024, un an de zile. Deci ar trebui și el să mai aibă niște urcări de aici. Dacă îl vezi la 1 și trăiești într-o zi la 1, zici, Doamne, mulțumesc frumos. Să fie primit. Să fie primit. Dar momentan arată bine pe termen scurt ca și restul altcoin-urilor. Adică e în medie altcoin-urilor. Arată bine. Arată bine. Catacomb oferă procent. Am răspuns la asta. Antaraș. Salutare Daniel. Ce zici de ETHFI? Hai suntem la ETHFI. ETHFI. Bine. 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 Bine, asta era analiza, n-am mai făcut pullback-ul, n-am mai făcut, era bine să mai fac un pullback, arată ca ETH și înainte să ducă mai sus, adică ți-a făcut pullback-ul ăsta aici fake out, n-am mai făcut încă unul, gen nu s-a dus până în regiunea de 0,61, dar ideea era aceeași, că probabil va veni ulterior aici, 2,90 și cât, 2,98, da, ăsta probabil va veni până în 2,98, ăsta nici măcar n-a atins nivelul ăsta pe care l-a atins DIM, asta probabil va atinge mai sus decât va atinge DIM, nivelul ăsta de 2,3, 2,98,3 regiunea asta aici. Arată bine, arată foarte, foarte bine. Arată foarte bine. Multe altcum arată bine, de asta nu pot să fiu bearish pe ele momentan, pentru că arată bine. Au și volume, vin, nu știu cine le bagă. Binance, abar n-am, dar le bagă cineva. Le bagă acolo în spate niște nos. De ce? Rămâne de văzut. Rămâne de văzut de ce l-o băga nosul ăsta din spate. ETHFI, bine. Arată bine, bullish. Ce ai face dacă ai avea hard și ai fi pe minus 50%? Hai să ne uităm. Depinde de sumă. Depinde de sumă. Depinde de sumă. Hard am zis că am vândut jumate din el și jumate încă mai țin. Mai am. Dar aici, în regiunea asta. Momentan, partea bună pentru tine e că ești la subsol. Okay. E posibil să ai o reacție similar cum ai avut din range-ul ăsta înapoi aici. Dacă ești minus 50%, ce înseamnă? Că undeva pe aici nu a intrat în 1-1-3. Da, e foarte probabil să ai un rebound tehnic înapoi în range-urile astea. 1-1-3. Acum, dacă ai prea mult, odată ce faci rebound-ul ăsta tehnic, vezi unde mai vinzi, okay? Din el. Partea bună e că e spre un rebound tehnic în ceea ce înseamnă hard. Adică de aici te poți aștepta din nou la urcări în regiunea asta, mai devreme sau mai târziu pentru hard. Okay? Asta e partea bună. Dar acum nu știu ce situație ai. Partea bună e că, vezi, aici ai cumpărători de mai multe ori și e foarte posibil. Dar pe acest bounce, dacă ți-l dă Dumnezeu cu mila, aici probabil ți-l va da, după cum arată, aici te gândești dacă ai prea mult și atunci mai reduci din poziție. Fie pe break-even, fie pe un pic pe mai minus. Mai întreabă într-o săptămână, 2-3 de el, să vedem ce se întâmplă. Până la final de an ar trebui să aibă un rebound. Bun, mai departe. KL, bine ai venit categoria de membri și voi puteți fi membri, fie aici, fie în Patreon. Cel mai bun value îl aveți desigur în Patreon. Bun, pentru consultanță tot găsiți pe danieliță.ro sau pe Patreon. PIS, crezi că va mai atinge $1 sau nu îl vând și să intru în link? Nu știu, PIS, nu știu dacă va mai atinge $1. PIS e un pic mai speculativ, Link e un pic mai așezat, dar dacă ne uităm la PIS aici, probabilitatea destul de decentă din secțiunea asta de bottom pe care de aici am identificat-o, de când era în zona asta, făceam că cel mai probabil va atinge 22, a atins chiar peste 22. Ne uităm până în regiunea asta de 52. Ok, ne uităm până în regiunea de 52 aici pentru el. Aici cred că atinge. 52, 67, cred că atinge. Mai sus nu știu, cred că va închide acest dezechilibru pe care l-a lăsat aici. Eu voi vinde aici, ok, în regiunea asta. Deci cred că da, ăsta e mai mult speculativ, adică poate să-ți facă gain-uri mai rapide, Link e un pic mai greoi, depinde ce vrei. Dacă ai prea mulți bani și riscul mai scăzut, atunci vrei Link, adică vrei să muți în Link sau vrei să vezi jumate din această poziție pentru a muta în Link. Dacă riscul tău nu e ăla pe care poți să ți-l asumi pe o monedă ca PIS care e mult mai slab în capitalizare și poate să aibă volatilitate mai aprinsă, mai mare. Bun, dar PIS și el arată că va merge mai sus, face analiză pe Cava. Ne uităm. SEI, ajungem și la SEI, dar ați mai devreme la SEI. Nu știu dacă va mai trece de 70 de cenți 80. Sperăm la $1 încă o dată. Cava se duce la 0. Cava mai bine o bem. Aici. La Cava mai bine pe băutură decât pe analiză.
N-are, asta era zona ei, știi, a făcut bounce de aici, din regiunea s-a dus până în 0,7 și papa, la revedere. Nu știu, n-arată prea grozav, dar din nou e posibil să pună un minim în urcare aici. E ceva, monedă foarte manipulată. Dacă ne uităm, ți-a pus un minim aici, volumele în continuare destul de slabe, e posibil data să facă pe termen scurt 43 de cenți, adică urcare aici. Vedem, dacă atinge vreodată 78, dă-i bătaie. Dă-i bătaie, că mai sus asta nu cred că vine, adică gen 2. Foarte complicat pentru un mod de genul ăsta, de obicei au un rebound până în zonele astea. De cele mai multe ori, adică îți faci un bottom aici și îți faci un rebound aici și apoi se întorci. Mor pe aici, în zonele astea. Bun, mai departe. Costi sau Daniel aici până la final din 2018, respect. Ești veteran, știu, Costi. Veteran și membru de 41 de luni. Sau Daniel, tot de la Costi, am văzut că se ține partii luna viitoare, e ceva stabilit, mersi. Nu este. Când scrie, dacă citești în descriere, scrie că atunci când va atinge 5.000 vom anunța data exactă, ok? Bun. Mai urcă FED la 3-4 dolari. Ia să ne uităm la FED, o altă dezamăgire, cel puțin momentan. O dezamăgire aici în materie de piață. Bun, hai să ne uităm dacă ăsta e graficul pe care am vrea să ne uităm. Da, cam ăsta e. Partea bună că nu e chiar atât de rău la macro. La micro, slăbuț. Cu toate că, dacă ne uităm pe un daily și ăsta pregătește probabil un deal în zona asta de 0,81. Cred că mai atinge măcar un 7 de aici. E foarte probabil, având în vedere trecutul acestei monede, să mai atingă încă un all-time high aici, adică să mai facă încă unul. Dar orice peste 3, 5, 3, 6 voi vinde până în 4, 5 regiunile astea de aici, ok? Dar nu voi sta, adică 1, 6 poate voi vinde și acolo o parte și apoi voi avea peste all-time high, undeva la 3, 7 și apoi la 4. Dar e foarte probabil aici să încerce un subsol în zona asta și ulterior să încerce din nou urcare spre regiune superioară în perioada viitoare. Bun, mai departe. Bun, Cristina, mersi pentru 24 de rone, apreciez. Bun, am atins toate superchat-urile, ia vezi, tot. Vă reamintesc că aveți în descriere toate lucrurile de care aveți nevoie, imediat să găsesc descrierea și vă arăt imediat. De la exchange-uri de cripto top până la NordVPN și multe lucruri le găsiți aici. Okay? Promoții, de exemplu BingX, promoții, de exemplu Bybit, le găsiți aici pe toate. Apăsați pe linkurile astea și o să vedeți promoțiile respective. Aveți desigur și în Patreon unde găsiți toate portofoliile și tot ce ține de investiții și a învăța partea de investiții și trading găsiți aici. Patreon Plus puteți intra în comunitate, în comunitatea de Patreon din Discord. Intrați și în Discord, aveți aici Discord-ul, plus social media, aveți Instagram. Aici poate îl creștem și pe el, dacă apăsăm un pic pe Instagram, mergem pe el rapid. Să nu uiți de Cadena, poate ne uităm la Cadena, nu cred că facem mare lucru, sincer. Putem să vedem aici Real Daniel Niță. Real, de la Real, la fel ca Real Donald Trump sau ce vrei, Real Madrid, habar n-am. 17.2 găsiți aici, poate îl creștem și pe ăsta, postez destul de des și în secțiunea de Instagram și în secțiunea de Instagram. Dacă sunteți privitori noi și un subscribe ar fi perfect, deja like-ul l-ați dat, ia uite-l, 2.2k, nebunie curată aici la nivel de like-uri și la nivel de interes, cel puțin pe zonele astea de FOMC, dar și în general. Bitcoin se chinuie 115.9, în timp ce ETH sus jos, momentan corectează 4590 după ce a atins din nou aproape nivelul ăsta care nu poate să-l treacă momentan, nu lasă. A mai fost nivelul ăsta de 4500, nu? Tot ăsta, 4500 în primă fază care n-au lăsat să treacă, a trecut de 4500, asta vedem aici, da? 4500, bam. Uite, sus jos. Și apoi în sfârșit la spart, s-a dus, acum vedem dacă poate să menține suport aici pentru a duce din nou 4660. Asta ne uităm un pic la flow-urile pe Ethereum, deoarece data trecută când Ethereum a urcat la all-time high, flow-urile au fost mari. Și după cum vedem aici, nu e chiar rău în ultima perioadă, în afară de ieri, unde am avut niște exituri așa strategice.
Dacă ne uităm de la BlackRock, chiar a dat niște sell aici, la fel și Fidelity înainte de FOMC, dar în 2 zile precedente putem să vedem aici flow-urile în continuare puternice, 78.000, 37.000, ok? După ce am avut multe la rând pe roșu, ia uite, verde, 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 revin flow-urile pe ETH, ok? Pare chestiune de timp până când vom vedea din nou all-time high. Dacă ne uităm la partea de ETF-uri, mai e ceva interesant aici. ETF-ul de la BlackRock a făcut all-time high pe ETH și e foarte important de văzut și el aici. Doar ce dacă ne uităm la el, mergem pe daily, hai să ne uităm, se poate vedea când s-a listat aici, da, în zona asta, a făcut un dump, a făcut un pic all-time high și apoi a venit aici cu o corecție, suntem din topul ăsta. În corecție 64%, au băgat băieții bine, au băgat bine, se poate observa și apoi au băgat și mai bine aici și acum apare că stă lângă all-time high, de obicei grafice de genul ăsta merg mai sus. Hai să vedem un target. Cam același, 44, care ar cumula cu 6-7 mii în ceea ce privește ETH. Ăsta e, o să ne uităm din ce în ce mai mult la el, dar daily arată juicy, dacă ne uităm la weekly arată juicy aici, ok? Cu volume destul de decente, dar la fel ca la spot, RSI e un pic problematic aici, vom vedea în săptămâna viitoare dacă îl rezolvăm. Dar de obicei asta se lasă cu all-time high, ok? Ne putem uita la ETHA și țineți și voi ochii pe ETHA aici. Dacă ne uităm la Russell 2000, a încercat aici all-time high-ul la FOMC, nereușit, dar și ăsta bate la ușă. Îmi bate la ușă aici, la all-time high. Îmi bate la ușă momentan, dacă ne uităm și pe un daily, același lucru. Bate la ușă la all-time high. Speculativ, pozitiv, putem să vedem că și volumele sunt acolo, vrea să-l împing. Bun, mai e ceva ce am ratat la nivel de super chat, eGold DOT. Le-am făcut, ne-am uitat și la eGold mai devreme, poate ai ratat. La Polkadot tot în bată mie. Deși DOT și Atom ar trebui să vezi măcar un 10. E regiunea aia de necredință a raliului cel mai probabil. Ar trebui să vezi 7-9, adică destul de ușor ar trebui aici pentru asta. Odată ce urcă peste nivelul ăla, dar uite unde vine VPVR-ul. Până în 7, până în 9, până în regiunea asta o să fie greu peste. O să fie greu peste SEI. Știu că sunteți mulți fani, ne-am uitat și mai devreme la el sau la ea. Bine, arată bine. În continuare, aceeași analiză. Probabil ăsta va testa 44 de cenți dacă e suficientă răbdare. 44, 47, poate chiar 50. De aici nu știm ce se întâmplă pentru că maxim în scădere. Nu știm dacă face maxim sau se duce. Rămâne de văzut ce reacție va avea de aici, da? Dar până aici cred că se duce, că e până în regiunea asta. Ce relevanță va mai avea indicatorul NFP atunci când AI va începe ușor să preia joburile clasice? Jerome se plângea de oprirea migrației, dar poate că Trump a anticipat deja de big change. Cel mai probabil, da. Nu mai da spam că o să primești timeout. Te vede Melissa imediat. Nu așa merge aici, ok? Dacă dai spam nu înseamnă că îți fac cererea. Chiar mai invers, nu ți-o fac, ok? Bun, deci da, e foarte posibil. Dar a fost întrebat și Jerome Powell de inteligență artificială și a zis că momentan e un pic prea devreme. Dar probabil va veni acolo. Mersi, Cristian, foarte bun, foarte bun acest super chat. Noi am mai vorbit aici pe canal faptul că voi avea 2 tipuri de economii, una a roboților și una a oamenilor reali. Și o să vezi NFP-urile împărțite mai devreme sau mai târziu și o să fie mai aproape de adevăr, mai ales având în vedere că poți să vezi mai repede câte locuri de muncă se adaugă din partea cealaltă, adică partea robotizată, și e posibil să fie splituită, da? Și e foarte posibil asta să afecteze foarte mult piața muncii și da, cum ai zis tu, Trump să o vadă deja dinainte, adică să vadă faptul că vine această problemă care se numește inteligența artificială și desigur problema de tăieri de locuri de muncă, nu? Că asta duce inevitabil această automatizare, această inteligență artificială. Și vă ziceam că probabil următoarea recesiune va fi ultima, între ghilimele, de genul ăsta, pentru că o să avem un alt tip de economie după ea. Arbitrum aici în continuare, 3%. Bine, 3%. Zic că e bine 3% aici astăzi. Bun.
Bun. Da, Melissa este moderator astăzi aici pe chat. Vedeți că are și ea canal de YouTube. Încercăm să facă și ea 1000 de subscriberi. Imediat să o găsim pe Senia. Putem să o găsim aici. Imediat. Uite. Senia Melissa, bam, 536 de abonați. O să vă pun canalul ei dacă sunteți interesați, desigur, și am făcut și eu. Bun. Postează zilnic, așa a zis, de luni până vineri. Bun, mai departe. Mai avem ceva relevant aici? Ne-am uitat la SEI. Ne-am uitat mai devreme la SEI. Nu mai avem ce vedea la SEI. Bitcoin se ține bine, Ethereum mai slab aici. Deodată așa a venit un val de vânzări. Altcoin se țin mai bine. Se poate observa că se țin mai binișor. Un pic mai binișor așa, nu știu. Un pic mai binișor. Bun. Te poți uita la NIO. NIO arată bine. Încheiem imediat și cu partea de acțiuni. NIO arată bine. Partea de acțiune arată cam așa. Nvidia azi pe corecție. De ce? Le-a pus interdicție China să mai vândă plăci în China. Minus 2,62 de asta. Și suferă un pic de la tarifele lui Trump și acest război al tarifelor. Amazon minus 1,04. Oracle 1,71, Apple 0,35, Google Meta 0,42, Netflix-ul stă foarte bine, 2,33, Uber-ul pe corecție 5%, Tesla, v-am zis, atinge 420. Iată, unde sunt urși pe Tesla? Unde sunt urși pe Tesla? Că pică. Unde pică? Pică la 420 sau... De ce urcă Tesla? Pentru că s-a întors tăticul. S-a întors tăticul Elon. Nu mai pasă de politică, s-a întors acum la Tesla și s-a dus să facă un tur până toate centrele de Tesla. Adică să fie ceea ce trebuia să facă un CEO. Și de asta urcă, plus că a revenit cu o cumpărare de $1 miliard în acțiuni Tesla, care a dus desigur acțiunea Tesla mai sus și l-a făcut pe el din nou cel mai bogat om de pe planetă, că îl detronase Larry Ellison de la Oracle. Bun. Mai departe, vis-a-vis de ultimul super chat, iPad le vezi cumpărat de un gigant. Ar trebui, dar momentan pare că nu vine. Bun, hai să EGLD Futures Levier 2. Nu știu ce vrei să zici, Alexandru. Nu știu ce vrei să zici. Dacă vrei să iei poziții cu Levier 2, dacă nu știu ce leverage, nu te încurajezi să iei poziții cu Levier niciodată. Intră și învață despre leverage înainte să iei poziții cu leverage. Bun. Da, la ce vreau să mă uit? La NIO, da. La NIO Stonk vreau să mă uit, că arată juicy. Arată juicy, în sfârșit. Cred că a venit pe profit această companie la mine în portofoliu. Da. Se va duce probabil 10-14. De ce? Al spart linia asta de trend macro. Deținut pe radar acest NIO. Am în continuare în portofoliu, dar o să vreau să vând din el. Se poate observa aici. A spart linia asta de trend macro plecată din 2021. Probabil va avea reacție măcar până în 14. Deci notați 14 la ceea ce privește NIO. E posibil să iau niște profit în 14. Și apoi vedem regiunea de 23 dacă o atinge. E posibilă și asta la NIO. Și mai avem Baba, desigur, care și Baba o am, în care și o acțiune chineză se duc, tată. Baba, v-am zis, foarte bullish, 176 în target, probabil o să vând ceva și apoi 194 la Baba. O să avem din nou un ciclu de intrări. Momentan sunt mai mult pe vânzare. Adică ce vedeți în portofoliu luate deja. Ultima care m-a adăugat în portofoliu a fost SoFi, care și asta este pe plus. Dar momentan n-adaug mereu la portofoliu. SoFi aici, care momentan n-a atins aproape all-time high. Care am luat-o nouă, v-am și zis și aici. Adică am zis-o și în patron imediat, ca nu tot ce vând, cumpăr, tranzacționez în timp real, dar v-am spus și vouă că am luat NIO, că am luat SoFi aici nivelul ăsta. Și de unde am luat, momentan, dacă ne uităm la 9 și un pic, cred că 9.10 am luat, dacă țin minte, 996%. Nu e un randament rău pe această acțiune. Bun, la fel și Palantir, v-am zis și altele din trecut, dar acum sunt pe ciclu de vânzare. Adică acum vreau să vând, o să mă poziționez din nou, odată ce o să fiu în chei 70, 80, 90, habar n-am la 100, o să mă poziționez din nou în momentul când e oportunitate. Momentan nu sunt prea multe oportunități la nivel de
de poziționare în afară de aceste altcoin-uri, dar am deja în multe dintre ele care arată bine, ok? Inclusiv în Pengu care arată bine, am în multe deja care arată bine, da, aici, uite, Pengu, la fel, a spart linia asta trendescendentă, acum trebuie să urce peste 36 și probabil vom vedea mai sus. La el, PAM deja a făcut all-time high, știu că are Melissa, a făcut niște profitabilitate bună, dar încearcă să ieși ceva profit în 009 Melissa, mai ales dacă urcă peste un cent aici, ceva. Bun, ce mai vedem aici? Peace, nu, Ordi în continuare arată sexy aici, uite, încă unul care arată cât de cât sexy pentru urcare în 20, poate la un moment dat. Walrusul mi se pare nesexy momentan, sexy era dacă făcea asta, dacă se ducea un pic mai jos, la fel și ăsta, nu. Ulăfăiul la fel, nu știu ce să zic de el aici, greuț la nivel de poziționare, e posibil să încerce să închidă, la fel ca Pengu din zona asta de aici. Bun, ce mai vedem? Nu știu, la Me era frumos dacă se ducea un pic mai jos. Ordi mi se pare interesant, Pengu în continuare mi se pare interesant, Move, nici ăsta nu mi se pare extrem de sexy aici, dar probabil va pompa în 18-20. Hype, pe ăsta l-am scăpat, ducă-se. Aici era, dacă ați urmărit live-urile din trecut, când a atins ăsta sub 10, n-am mai avut lichiditate. Aia e, am fost prins fără lichiditate doar ce am băgat tot în ETH aproape, ce aveam. Bun. 2-2 Atletico Madrid, vai. Bun, arată bine asta, probabil mult mai sus, acest hype, mult mai sus. Dar nu sunt îngrijorat pentru piețe, am zis nu urs, probabil își va face Dan Blau aici ETH, vedem cât timp își va mai face Dan Blau, ulterior mai sus și vedem ce se întâmplă de acolo. Cam atât pentru astăzi, am trecut până toate piețele, tot ce aveam aici de analizat. Plug Power a dat drumul aici la treabă. Astea speculative micuțe pare că simt niște sânge aici de lichiditate, la fel și NIO, la fel și BABA, la fel și UiPath un pic, probabil un pic mai sus în perioada viitoare. Tesla a atins targetul, eu zic că poate să facă și all-time high aici. Am zis că probabil corectează să închidă gap-ul, l-a închis, ia să ne uităm. Nu l-a închis, era aproape aici, 395 n-a închis gap-ul ăsta. Aru Pump, da, așa e, Tao. M-am uitat la el, dar am zis că merge mai jos, Melissa. Aia am făcut la Pump. Dar e ok, am prins altele. Bun, Tao. Deci, în termen scurt, probabil înapoi în 376. La macro vom mai face un all-time high? E posibil, având în vedere că a stat în lateral o perioadă, probabil măcar un 620 aici. Bun, mai departe, ne pot spune și despre Gala. La fel, Gala vreau să schimb pozițiile din spot în futures. Ok. Am înțeles, Alexandru, nu e o idee bună să știi. Nu mai face de-astea, mai ales dacă nu te pricepi. Că așa rămâi cu nicio poziție, așa măcar ești pe minus 30-50%, dar odată ce intri pe futures pleacă tot portofoliu acasă. Interul ce a făcut alu Chivu? Că e și hate mare pe Chivu. 2-0, bravo. Inter e antrenor, mă, Chivu. O să vedeți. Dar nouă ne place să dăm hate la români. Mai ales lui Ianis Hagi, care ce a făcut copilul ăla? Decât s-a născut în familia Hagi, nu? Gala, nu același lucru pentru Gala, dacă ne uităm aici, undeva 002, 0023, probabil. Va face aceleași mutări pe care le-ai văzut și până acum, Gala. Aici, ok? Aici de vândut cel mai probabil, peste 4-5, cum vă ziceam și aici de vândut, încă unul de vândut cel mai probabil. HNT, ne uităm. Helium era aici interesant, aici era de vânzare, după cum vezi, la 10, în zona asta arată bearish. Momentan probabil se va întoarce aici, undeva în 1.9. Hai să întâlnim și pe un daily, ca să nu zic prostii. Da, probabil se va întoarce, va încerca din nou aici, regiunea asta de jos. A corectat destul de bine, acum singura ta șansă e să zici minim în urcare și e posibilitatea să facă asta la un moment dat. Ok. Cu urcare înapoi în range-ul ăsta. Aici nu știu dacă pupă neapărat în 19-27, dar ceva de genul ăsta ar putea să-ți fac. Ești într-un wedge
posibil aici, în regiunea asta. Nu e cel mai wow pe care l-ai văzut vreodată, dar e posibil să-ți vină până în 1.9 sau un pic sub 2 și apoi să-ți facă mutarea în zona inversă. Link. Spot și chill, domnilor, va face în probabilitate mare all-time high. Spot și chill, atâta timp cât ține 20 spot și chill, atât. Urmează probabil expansiune mai vreme sau mai târziu spre 34 sau peste 30 și ulterior all-time high. Bun, ZK Sync și am zis mai devreme, vă uitați la reluare. Atât pentru astăzi, ne auzim cel mai probabil săptămâna viitoare dacă nu se schimbă ceva. Dacă mai postez videouri între timp sau shorturi, le puteți vedea pe YouTube. De asta e foarte bine să apăsați butonul de subscribe. Nu știu dacă ne vedem duminică, improbabil. Dacă se întâmplă chiar ceva relevant, vom face și duminică live. Deja 3 ore 30 de minute. O să aveți destul timp să vă uitați la asta pentru a rămâne cu ideile de bază. Dacă vreți să mai vedeți ce mai fac în timpul săptămânii, Twitter, X, îl găsiți în descriere, Instagram, îl găsiți în descriere, Discord-ul îl găsiți în descriere, mă găsiți acolo și desigur în Patreon, unde postez aproape zilnic la nivel de update-uri și alte lucruri pentru piețele financiare. Ok? Bun. Cam atât. Aveți butonul de like aici. Rămân pe aceeași idee mai devreme sau mai târziu. Din nou dezamăgesc cursii, all time high, mai devreme sau mai târziu. Vedem cum rezolvă și în cât timp rezolvă aici ETH problema asta și Bitcoin la fel până la un nou all time high. În probabilitate decentă. Că pot să mă înșel, pot, nu spune toți banii pe ce zice Daniel Niță, deoarece Daniel Niță are alte lucruri, riscul diferit, investițiile diferite, vezi dacă se pupă la tine sau ia ideile bune și pune-le în analiza ta, ok? Și vezi dacă la tine se pupă. Bun, concluzia acestei seri asta este, vom vedea ce am văzut până acum, adică volatilitate sus-jos și în final sus. Asta vom vedea în ceea ce privesc piețele financiare. Și apoi vedem după următoarea urcare ce se întâmplă. Q4, ultimul quarter, urmează, printre cele mai bune de obicei pentru piețele financiare. Vedem dacă mai crapă ceva între timp. Asta e important la nivel de macro. Șomaj, inflație, Trump, războaie, toate astea. Dacă mai crapă ceva din direcția respectivă pentru a mai da o corecție în următoarea perioadă sau vedem direct all-time high. Din punctul meu de vedere ar trebui să vedem direct all-time high și de-abia apoi corecțiile. Bun, seară faină, ne auzim, much love. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC